întâlnit astăzi în ședința ordinară. Cine e de acord cu ordinea de zi? Mulțumesc. Dăm cuvântul domnului secretar general. Dimineața. Hai sau nu stai? Toată nu se termină. Deoarece nu simt bine, dar totuși am venit să fie îndeplinite toate condițiile pentru desfășurarea ședinței ordinare de astăzi, 28 a 3-a 2023. Domnul primar. Zi mai departe, dăm drumul la domnul președinte, că văd că nu te știți bine. Doamna președinte. Doamna președinte. Sau cine e de acord cu alegerea domnului președinte, iar din nou? Nu știu, nu mai știu cum am spus. Supuneți la vot. Toată lumea e de acord cu chestiunea? Da. Mulțumesc. Doamna președintă. Bună dimineața. Deci dacă mai spunem altfel la vot de hotărâre numărul 22, nu mai e, că e... Tocmai l-am votat. Proiect de hotărâre numărul 23 pe 2023 privind mandatarea primarului Comunei Târnu Roșu ca reprezentant al Comunei Târnu Roșu în adunarea generală a Asociației Proprietarilor de Terenuri Agricole și Forestiere Târnu Roșu să voteze pentru dizolvarea și lichidarea asociației. Comisia B a validat favorabil proiectul de hotărâre. Eu n-am fost la ședința aia să întreb de ce s-au hotărât treaba asta. Păi, ați avut materialele alea, dacă nu le-ați citit. Au venit președintele asociației Daneș, cred că Daneș cu asta pentru dizolvare, pentru că nu au nicio activă, nu au niciun profit, nu au nimic. Nu au avut și nici nu au. Nu-și mai îndeplinește scopul pentru care a fost constituită, iar în Consiliul de Administrație s-a luat decizia de a o dizolva. Domnul primar, fiind reprezentantul Comunei Târnu Roșu, la fel, tot prin mandatul Consiliului Local, atunci prin hotărârea 32, tot prin mandatul dumneavoastră poate vota pentru dizolvarea acesteia. Odată cu adoptarea hotărârii, domnul primar poate semna actul de dizolvare, adică hotărârea AGA, în Consiliul lor de Administrație al ASAF-ului, urmând ca actele să fie dispuse la judecătorie și cu lichidator judiciar, nu, este cazul că nu are active, este așa impune în procedură. Ați văzut că o să fie și un numit un lichidator judiciar și judecătoria va da o sentință. Președintele a făcut adresă către noi. Da, domnul primar este... Sunt obligat să bagă în ședință. În nume propriu, da, poate semna pentru dânsul, dar pentru Comuna Târnu Roșu, doar cu aprobarea dumneavoastră toate. Vota în Supunem la vot proiect de hotărâre numărul 23. Cine este pentru? Împotriva, abțineri, nu? 10 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 24 pe 2023 privind aprobarea organigramei numărului de personal și statului de funcție la aparatul de specialitate al primarului și al serviciilor subordonate Consiliului Local. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotriva, abțineri, 10 voturi pentru. Proiect de hotărâre numărul 25 pe 2023 privind prelungirea contractului de închiriere numărul 1548 din 12/4/2017 încheiat între Comuna Târnu Roșu și SCDNT SRL pentru spațiul cu destinație cabinet stomatologic din cadrul Centrului Medico-Social din Comuna Târnu Roșu. Da, domnul doctor expiră în 12 aprilie, ultimul act adițional de prelungire. Dânsa și-a manifestat intenția de a presta în continuare servicii. Cu aprobarea dumneavoastră. Supunem la vot. Cine este pentru? 10 voturi pentru. Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 26 pe 2023 privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare la aparatul de specialitate al primarului Comunei Târnu Roșu. Asta e cel care trebuie rămânit. Da, v-am spus eu, el este o oglindă, practic, a tuturor atribuțiilor și din fișa poziția noastră. Din 2019 până în prezent a suferit numeroase
rectificarea lui. Și atunci e mai bine să abrogăm ACHL și cele subsecvente și să adoptăm un nou ROF, un nou regulament de organizare și funcționare, actualizat la zi în acord cu fișele postului. Cine este pentru? Supune la vot. Împotriva, cine 10 voturi pentru numai tu? Acum trebuie să vă întreb, este și Mihai, nu? Împreună cu Maria. Da. Aveți Ea e bolnavă acum. Nu, dar pe organigramă sunt amândoi. Da, păi nu, știți, doar știți. Da, doar că el este pe registratură, a rămas pe registratură, iar eu mi-am preluat. Și pe Sorin l-am mutat la Cămin. Proiect de hotărâre numărul 27 pe 2023 privind rectificarea bugetului local pe trimestrul 1 al anului 2023. Aici erau banii pentru burse și am văzut că Am venit ca să vă spun care a fost problema. M-am întâlnit cu blondul, ca să vă spun exact. Și domnul primar, nu facem echipă de oină. Eu nu pot, nu mai am timp să mă ocup. Chiar nu mai pot să mă ocup și nu. Și i-am zis, bă, zice, domnul primar, dacă ne sprijin cu niște bani, și am vorbit și cu contabilul, nu avem atâta posibilitate. Am zis 20.000, nu știu cât costă o deplasare. Da. Și am propus, dacă sunteți de acord, dacă nu sunteți de acord. Dar cum? Deja copiii i-au adunat blondul. Dar ce vrea să facă el? Să meargă la campionat. Să-i antreneze el? El îi antrenează, da. Așa ocupă el. Se ocupă el. Singur sau mai e cu cineva? A, nu. Nu, eu spun sincer că nu știu. N-am fost, o fost cu mine, că băieții, sâmbătă... Dați așa 20 de lei. Nu-i dăm, stai un pic, că nu-i așa. Nu, stai un pic, auzi, banii nu-i dăm lui. Banii se bagă în asociația. Deci exact ca și cu fotbalul. Deci banii sunt pentru Oina, și deci acolo când am făcut clubul sportiv, am făcut și pentru Oina, și pentru basket, și pentru fotbal. Acum te faci că nu știa, nu. Dar auzi, deci nu e neapărat. Nu e neapărat. Nu, dar n-am zis că e bine. Eu n-am zis că eu... Dacă n-avea cine... Dacă nu înțeles, banii nu se dau direct lui blondul sau... auzi, stai să banii se dau... Banii... Clubul sportiv este asociație Club Sportiv Botul Turnul Roșu, care are mai multe ramuri, da? Are fotbal, are oină, are basket, mai multe ramuri. Și dacă domnul a zis că vrea să meargă la campionat, va merge și cheltuielile vor... Anul ăsta, nu știu dacă știți, de la Clubul deci Sportiv. au făcut ăștia hotărâre de guvern, e sport național, au declarat sport național. Deci și anul ăsta se vor da bani. Se vor da bani pe oină și mai departe. Acum mă gândesc că și performantul ca ceva. Și profesori s-au pus să secționeze. Da, da. Deci anul ăsta chiar au zis că se dă bani de la guvern și ăsta. Și păsat, dacă totul se dă, zice domnul. Și are tradiție. Și tradiția, da. Nu că, bă, ăsta, că dacă nu venea plomul, zice că... Dar el îi sprijină... Dar nu el ia bani, ascultă-mă, eu, stai nu mă să spun, că eu știu ce vrei. Fii atentă, când am fost eu și m-am ocupat eu, vii pe aia frumos, te duci cu facturi, toate facturile, cu tot sofoc, cu hotel, cu tot, te duci dinainte, plătești, plătim din primărie, deci nu merge chiar așa, sau... Deci nu merge că să-i dai bani în buzunar, că nu-i dau bani în buzunar. Eu trebuie ca proiect. Ce are el în cap? Îi sprijini, face cu școala generală împreună? Nu, e vorba de, nu, școala generală se ocupă de la juniorat în sus. Școala generală se ocupă cicloban. Școala. Aici e cu seniorii. Acolo, auzi, bă, Cristi, știi, nu știu dacă ai auzit. Deci, Oina au mers tare prost și avem niște conducători ca și peste tot. Deci, la copii s-au făcut un singur coloar, dar nu știu dacă ai auzit. Deci, e dezastru ce se întâmplă în țară. Asta mai ales cu sportul național. Deci, eu sunt dezamăgit. Că m-au chemat și pe mine și la juniorat pe un singur coloar. Bă, omule, cum să-l învăț pe ăla să meargă la seniori când e învățat la copii cu un singur culoar și pe urmă îl pui pe două culoare? Știi? Deci nu mai știe copilul. Dar au zis că le-au făcut ca să poată juca și în da, țară. Nu. Deci motivația lor a fost că nu sunt copii la nivel național. Deci la generală până în clasa 8 învață prin culoare și până când treci de clasa 8 ești cum era înainte, pe două culoare. Pe două culoare. Odată ce ai învățat un duce-le și pe toate. Acum că voi știți care sunt. La școală numai pe duce-le și pe aceeași culoare sunt toate. Da, să fie mai puțin copii.
Acum, dacă vine vorba, e un sport mult mai tehnic decât baseballul, dar noi ca români nu am știut să promovăm, n-astea să facem, să devină... Baseballul furat de la Brecie, Cris, să ții minte. Deci Brecie au jucat noi înainte, taică-mi s-au jucat cu taică-tău, Brecie, și după aia au furat-o. Unul ca bunicul meu, unul eu cu aia, l-am și-o dus în America și ori pasat Brecea și ca un fel de oină, dar nu e oină, nu. Dar e Brecie. Asta e baseball. Da. Bun. Supune la vot proiect de hotărâre numărul 27 privind rectificarea bugetului local pentru trimestrul 1 al anului 2023. Cine este pentru? 10 voturi pentru, mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 28 pe 2023 privind începerea demersurilor în vederea realizării documentației tehnico-economice pentru realizarea obiectivului de investiții, extinderea rețea apă canalizare strada Subiac din comuna Turnul Roșu, sat Turnul Roșu. Extinderea apă canal. Subiac. Aici vreau să ne povestiți în câteva cuvinte, că dumneavoastră știți. Deci ei răspundat la Niculescu. În grădină la Niculescu. Dar cine? Ei cine? Șoșa, dar eu adresă, nu... Da. Este o adresă la doamna Șoșa. Ca proiect, așa. Nu, ascultă-mă. Ne ajutăm acum și... Păi Șoșa, cu Idu și cu toți ăla, unchiul Soluradu, care e un pic mai sus, ei n-au apă acolo. Studial, propozit studial la... Nu, e de pe strada Muntelui. Deci de la Tică încolo până la ăsta. Păi nu, dar ideea, eu... N-ai înțeles, stai să-ți povestesc. Îți niște discuții foarte aprinse între persoanele astea. Niculescu și cu persoanele astea de pe strada asta. Ei, normal că Radu Niculescu i-a lăsat să se racordeze pe țeava. Noi am băgat țeava principală până la Niculescu la poartă și am pus și hidran. Să fie clar că așa n-am făcut legal, dar am făcut-o. Ei s-au racordat de pe țeava, pe terenul Niculescu. S-au racordat și încolo. Niculescu nu mai vrea să-i lase. Să le taie țeava. Păi nu, aici nu intru în detalii. Nu intru în detalii. Normal, legea spune clar că trebuie să rămână. Dar, deci au ei ce au ei între ei, nu mă interesează. Și automat, am atâtea discuții și am zis că nu fac fără proiect de hotărâre, fără proiect, dăm o grămadă de bani și cu asta basta. Facem proiect tehnic, o autorizație și cu toate tot. Asta nu dăm banii. Ce să faci dacă... Da. Și atunci eu scoateți de la ăsta din grădină sau cum? Nu mă, le taie de grădină, le anulează din grădină și bine se racordează aici. Și gata, conflictele și discuțiile. Eu mă gândesc acum, dacă tot să face proiectul ăsta, nu ar fi bine să fie și pentru terenul, toate terenurile care sunt acolo? Ba da, ești în gură, Doamne. Toată lumea Pentru aia, bine, de acolo trece. în speță, îi pentru aia, 2-3, cât sunt acolo. Dar după aia, de aia băgăm seama. Cine vrea să racorteze, Doamne ajută. Plătește la apă canal și gata. Nu? Sunt mai multe terenuri acolo. Eu n-am citit proiectul, vă zic sincer. Dar nu știu. E prevăzut să punem la fiecare teren racord? Păi stai un pic, asta nu poți să-i faci un racord acum. Deci ăsta stai un pic, că ăsta e... Să nu mai tăiem țeava atunci. Dar nu să taie țeava, nu. Auzi, să spun cum se face. Să punem mufa electrosodabilă, să sudează și pe urmă are un șurub din ăla cu desfaci o frezare acolo și direct, nu mai trebuie să oprești apa, nu nimic. Deci foarte inteligentă și îți dă gaură și gata. Se termină. Ai apă. Când desfaci înșurubarea aia de acolo, nu vine apa în sus, se blochează și trece apa la fiecare persoană. Deci nu mai oprești apa. Și el ca proiect poate să ducă, să zic, adică ca și calcul, mod de calcul, încă 20 de familii, estimat, 20 de familii. Dacă în momentul când racordezi acolo, că probabil că trebuie să crești și presiunea, ca să fii tot undeva într-un punct sus. Deci presiunea nu se mai poate să mai crești, pentru că atâta trebuie. Să spune, standele așa au zis proiectanții, nu merge chiar așa. Dar țara de cât ceva? Țara de 90. Toată la fost au grămadă. Ne pentru toată lumea până la urmă. Auzi, să vă zic, așa, ca de fapt divers. Când am făcut proiectul ăla la Sebeș cu aducțiunea din vârful dealului, așa, de pe Ionelu,
Deci proiectantul mi-a venit și zice să punem țeavă de 90. Și am zis, nu cred, dom'le, că nu duce fi de 90. Hai să băgăm 110 și 110 mi s-a părut puțin. Domnul primar, aici merge pe calcule. Și zic, dom'le, dumneavoastră punem pe 110, că eu nu prea am încredere. Deci toată apa pe toată comuna vine pe 110 acum. Dar Maria știe că a fost acolo. Noi am vrut să băgăm 160. Noi am săpat, am zis, bă, nu mai facem, că până să zic să aprobă, nu știu ce, zic, facem aducțiunea. După aia ni s-a aprobat pe Ministerul Dezvoltării și am făcut lucrarea toată, captarea aia acolo la SMS pe Ministerul Dezvoltării. Deci, duce, normal de duce. Da, da. Supunem la vot proiect de hotărâre numărul 28 pe 2023. Cine este pentru? 10 voturi pentru. Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 29 pe 2023 privind aprobarea contractării de servicii sportive. Ziceți. Am explicat, dacă Cristin a fost ședința trecută, am luat legătura, zic, să mai înfărim ceva pe CIPE la o activitate să ne scoatem energia la copii și am zis să facem carate. Am luat legătura cu ginerile lui domnul Cotârlă, doctorul Cotârlă, dânsul și avocat, îl cunosc de ani de zile și are o firmă din asta așa. Am negociat un pic, ca să vă spun sincer, la un preț, Maria a fost acolo lângă mine, deci nu vă povestesc nemuritoare. I-am zis că el a cerut 4.000 și nu știu cât, nu? Maria, cam așa, și i-am zis, dom'le, nu pot să-ți dau mai mult de 3.200 pe lună. Și vine în fiecare miercuri, dar asta e vorba de pentru copii. Cine vrea performanță, mai așa, din toamnă, plătește. Cine vrea să plătească, că să facă ceva performanță. Eu zis că el vine cu covoare, el vine cu saltele, cu tot ce trebuie, cu aparate, să dea cu pumnul, cu alea. Ce unde faci? El vine cu echipament de stare de activități. Nu o să le lase acolo, omul și le pune și simplu. Acum sunt prea mulți copii și ieri am mutat, mi-a cerut doamna să mute în cămin, că sunt foarte mulți copii. Și i-am mutat în cămin. Am făcut, dat drumul la căldură și l-am făcut în cămin. La dansuri. La dansuri, da. Ce stil de care? Taekwondo. Taekwondo. Arte marțiale. Dar ce club ai zis că deține? Puma. Ești mai mare. Nu, dar eu vă spun că eu nu am de încredere, că îl cunosc de atâția ani și nu. Hai să supunem la vot. Cine este pentru proiect de hotărâre numărul 29? Abțineri? Împotrivă? Andreea, ai votat? Au votat pentru. Ați fost Eu? pentru? Da, 10 voturi pentru. Eu am un amendament. E prea puțin o zi pe săptămână. Nu sunt de acord. Lasă-l. E puțin. Nu poți să faci mișcare o zi pe săptămână. Dar am să le ridice din două. Bine, Unii la oi, ăștia caratiștii și dansatori și... mai învață niciunul. Dar uite, stai, eu am întrebat pe toate datele. Odată se face. Să știi, că să plictisesc. Mi-au zis clar, băi, nu râde. Râde cu și treaba ta. Da, dacă vor de performanță, trebuie mai mult. Dacă vrea mai mult, plătește. Dar vine oamenii tot aici, vine și plătește. Adică până în toamnă vor face de mers Doar toate ca 3.000 și de lei pe lună să vină numai o dată pe... Asta sunt și dansurile. Dar dați împărțiți pe... Auzi, să împărțiți la fel ca la dansuri. Împărțiți pe grupe. Pe grupe, deci face 3 ore, 4 ore. Adevărul că nu e mult 800 de lei să vină cu nu știu ce, Abonamentul la ce pe CPS este săptămână sau 200 de într-o zi lei că pe face lună ăla, de... care... La vădică nu trebuie să vine și le montează odată și le ține acolo, vine la fiecare și le ia. Păi ba da. Scoate tot, mă. Scoate tot, le pune în altă parte și pe urmă, Doamne Lăsați sala de ajută. activități. Mai sunt și altă că fie curată, pe cum? De următoare luăm tot. Da, mă rog. Avem raportul numărul 693 din 1 a 2 a 2023 din listarea economică, socială și de mediu a Comunei Turnoroșu pentru anul 2023. Toată lumea 10 voturi pentru.
pentru raport aș vrea un pic, dacă sunteți de acord să ne oprim la câteva puncte, să le discutăm, să le înțelegem. Acest raport privind starea economică, socială și de mediu este obligația domnului primar, dar conform codului administrativ, de a prezenta și de a aduce la cunoștință publică în primul trimestru al anului în curs pentru anul ce s-a încheiat. Prima parte aparține domnului primar, iar subsecventele sunt rapoartele compartimentelor. Pentru punctul 1 din raport, aș vrea să întreb eu, module galvanizate, 12.622 de lei, câte avem acum amplasate în localitățile Turnul Roșu și Sebeș? 3, nu? Nu, ăsta de sticlă, nu? Da, 2 la Turnul. 3, 1 la Sebeș, 2 la Turnul. Păi, dumneavoastră ați venit să ziceți, hai să facem. Da, știu și câte, da, am înțeles. După aia, pentru punctul 2, lucrări alimentare, energie electrică, clădire socială, da, și reparații iluminat public. Aștia au fost băgate, nu putem să le vedem defalcat, cât a fost una și cât a fost alta, că nu, poate că reparațiile au fost o sumă mult mai mare și alimentarea, nu știu, cât a fost una și cât a fost alta. Putem și de la mea listă de investiții. Da, nu, Facem... da, nu e nicio problemă. Asta e cu ăla dispensarul vechi, nu? Da. Deci după cum a cerut în Consiliul Local, dacă și aduce aminte de Mușar Andreea și cu Tucăi, dar nu știu dacă a fost la ședință, a zis că nu sunteți de acord să luăm curent de la Maricov, da? Da. Eu am foarte mare Da, ureche foarte bine, așa? Da. Și am făcut demersul, am zis, bă, hai să facem treaba asta, că nu știi, pleacă ăștia, nu pleacă. Mai am zis că nu stăm la dispoziția lor, Exact, dacă vor sau nu vor să ne dea, acum, suntem comună. lăsați-mă să termin. Mă rog. Așa, și am făcut. Nu vă spun câte avize, câte insistențe și mai departe. Și am venit cu soluția, fain frumos, să venim de la Școala Generală, de la Transformator, pe stâlpul de lângă grădiniță, s-a pus contorul, deci am ajuns la fază de am pus contorul pe astea, după aia vine, că mai avem un stâlp acolo în fața la gară, după aia să mai pun un stâlp mai aproape și până sub traversarea pe sub calea ferată și până la stâlpii care avem. Acum am montat niște stâlpi și am băgat până la baza sportivă, până la terenul de fotbal, ca să fie iluminat containerul ăla cu astea cu vestiarele. Vrem să facem acolo, să punem, să avem și căldură, să facă un duș și așa mai departe și toalete, că nu avem toalete. Așa, m-am blocat, vă spun sincer, pentru că îmi trebuie autorizație de construcție și îmi trebuie avizul de la CPR Craiova. Acolo costă un proiect care costă 100 și ceva de milioane, de 10-12.000 de lei, cam așa ceva. Deci sunt foarte puține firme din astea. Mi s-au recomandat de la Craiova, că avem sistem la Craiova, unii din Vâlcea. Și aia mi-a spus, mi-a trimis oferta, am zis 12.000, am zis, băi, să mor eu. 12.000, aia plus restul și cu lucrarea, ajungem la o urmă de bani. Dacă sunteți de acord, am zis că oricum acum discutăm, dacă sunteți de acord, băgăm de alea și să ne ajută. Dar eu vă spun că e costisitor. Să vă spun și de ce e costisitor, că am întrebat și eu, bă, sunteți nebuni, atâtea lucruri pentru alte proiecte. Zice, domn primar, trebuie ăștia care îți fac sub traversări de cale ferată, poduri și prostii, deci le trebuie autorizație, plătesc pe an 10.000 de euro. Deci eu vă spun, interesați-vă, eu vă spun ce mi se transmit. Am întrebat și pe alții, ca să nu mă aburească. Zic,
zice, domn primar, în Sibiu nu sunt, am înțeles. Nu sunt și am întrebat și, bineînțeles, era la Vâlcea. Eu m-am abținut, am zis, da. Nu, până la urmă trebuie făcută. Trebuie făcută că e bună. Bună și nu mai stăm la dispoziția la nimeni. Da, așa. Acum, dacă sunteți de acord și până da, ne ajută. Băgăm bani pentru asta, vedem și lucrarea câtă costă, că va fi și lucrarea câtă costă. Am cumpărat 5 stâlpi sau nu știu cât am pus acolo până la bază sportivă. Nu, cam asta a fost. Și restul la iluminat public, că uite, sarde, când e o vreme mai așa, sarde ăstea becurile. Și am mai făcut o extindere la pe către Niculescu. Da, mă rog, tot de acolo venit și că nu vreau să fac alea. Bineînțeles, eu vă spun sincer, când am intrat pe Radu Niculescu, am discutat odată, era Luci lângă mine, nu vrei să punem să facem iluminator, că el n-are nevoie. Acum, restul, unchiul său iar a venit, ce domn primar, n-avem iluminat. Nu, le-am băgat iluminat. Și iluminat. Da. Că nu sunt, chiar nu era acolo. Da, ziceți de becurile ăștia cu LED-ul. Păi astea, dacă e o vreme mai așa, câte o stradă. Așa se întâmplă peste tot, am întrebat și eu. Și n-ai ce să-i faci. Nu îți dă nimeni nicio despăgubire, nimic. E electrica. Cam ce cost are un... E bine, că zilele de 33 de bani, 30 de bani. Da? Și spun cât eu la băi, e ieftin, eu știu. E dar lucrul efectiv să te... Adică intervenția poate că vine un preț mult mai mare. Nu, dar nu știu de bine că se întâmplă fenomene. Adică mă gândeam la faptul nu am putea să ne gândim... Uite, la Orlat să spun, la Orlat... mai ridicat să nu se mai... Păi tot aceeași treabă. E aceeași. Auzi, stai să spun, Orlatul e prietenul meu Gâță, contează că e de la PNL, dar mă întreabă, băi, Gâță, ce probleme ai? Zice, băi, Stănică, le-am făcut toate pe fonduri europene și toate mi-au bubuit. Și zice, nu m-au despăgubit cu nimic. Și tot l-am făcut pe rând. Da. Deci n-ai ce să comentezi aici. Sau un flux din asta de, că vezi cum e de tensiune și e gata. Terminat. La Săbeș înseamnă că a fost repera mare din centru în jur 12 în 2. La nu, așa, fac. Fiecare stradă cu 3. Ai ce să... Oricum e iluminat comunale, nu mai se da? Că mai așteaptă un pic, nu chem pe cineva care și-am căutat tot din ăștia mai ieftin ca să faci lucrare cât de cât. Na, ce să zic? Facem și noi cum putem. Am schimbat toate lămpile în primării, am schimbat lămpile în cămin, am schimbat becurile în cămin, am schimbat la bibliotecă, la rezidența populației, la dispensar la Seveș și la Casa Tineretului. Păi cum să nu? Și uite de ce lumina lui. E altfel. Acum, comparativ cu un an în care au rămas toate becurile care erau cu incandescență și acum cu LED. Am mai zis odată acum. Știu, dar am uitat. Știu că ai zis. Deci s-au redus cam un sfert mai plătit. S-a redus, dar acum nu mai poți să faci comparații pentru că au crescut prețurile la kilowatt. Nu, eu vorbesc de consum. Nu, ascultă-mă. Deci un sfert cum era înainte. Deci am schimbat toate lămpile, că erau unele mai mari. Acum la intersecții de astea mari, de exemplu la Marcel, acolo am pus una mai mare, că bate toate străzile așa. Unde am mai pus? Deci sunt două-trei din astea care sunt mai mari. Unde trebuia. Aici era la secretară, că tot zicea că nu știu ce, am pus o lampă din aia de 50. Adică eu mă tem, eu vă zic care-i temerea mea, mă tem ca costurile de schimbare și intervenție, să nu fie tot, să nu ajungem tot acolo. Păi dar și becurile astea, Cristi, la fel. Și becurile tot așa tarde. Ce vorbesc că era înainte o meserie ca becurile. Hai de mine, și acolo e și pericol. Da, ai ce să faci. Asta este. Ca
și în casă, nu vezi, aia aprins și bum, a bubuit. Multe variații de Da, temperatură. da. Din cauza de sigur. Da. Revenind un pic la teren, am văzut că sunt multe, nu știu, țeavă sau ce e acolo, de Alea stevele de gaz, de pe care gaz? se face, da. Da, nu au avut unde să le pună și le-am zis să le pun acolo. Stevele A, care vor pentru fi, ce, dar ce schimb, vor fi da, s-au apucat de astăzi, da. utilizat. Ieri au venit numai pe teren, au fost, Da, mă întrebam ce... da, la stevele de gaz, da. Mă gândeam că poate au legătură tot cu... Na, pe ce le vedem. Păi tocmai de-am zis să vă Nu. întreb. Ăsta acolo sunt o grămadă de țări. Lucrarea e făcută de ei, De gaz, finanțată da. și cu include cu tot, cu, adică Cu tot. Refacere, asfalt, tot. Cu tot, refacere, cu tot, da. Infrastructură, tot. Păi nu gata anul ăsta, trebuie să punem. Până în octombrie trebuie să da. Unde Duce, e da? unde e Da. o stradă asfaltată și trebuie să tragă, unde e nouă Deci asfaltată. să apucă Cristi de străzile acum care vor fi asfaltate, că de-aia și stăm. Nu vreau să mă apuc de străzi. Pe Sebeșului se apucă acum, pe urmă mere pe Unghiul Boiță, pe capul satului, încolo de la brutărie, de la Ghiță, până în capătul ăla, Nenel Cristea, străzile astea, care vor fi asfaltate și acolo se va apuca. După aia, unde e asfaltat din asta, vin sub traversări. Unde trebuie să treacă pe acolo, va veni decupat și asfaltează, nu, că n-ai ce să fac. E gaz, stat în stat. Asta e. Eu am pistonat de ani de zile. Când s-au făcut la Sebeș, am făcut demersurile ca să vină și la noi. Că zic, mă, vine ăștia și se apucă, da. Ăștia au câștigat licitație de 2 ani. Ăștia. Firma asta, e o firmă din Târgu Mureș. Au câștigat de 2 ani și l-am tot sunat pe directorul la gaz. Ce domnul primar, n-avem bani, repartizat. Nu, și acum au venit bani, probabil. Asta este. Tot care făcut la noi? Nu. Pe ce erau tot din multe? Unul, probabil că de Da, relație. acolo e gaz. Acolo e gaz. Colegă, la ei. Nu. Bine, referitor la raportul ăsta, mai e ceva? Da. O să-ți aduci aminte și mai târziu. Pentru că nu e. proiectul de, văd aici proiectul de, pentru stația de reîncărcare. Avem Da. suma de 7.000 de lei și de 19.150 de lei de consultanță. Da. Este în fază de implementare proiectul. E depus proiectul la Ministerul la Ministerul Mediului. E aprobat. E aprobat? Da. Am plătit 7.000 de lei, dacă mi-aduc aminte. Deci, da, ăsta în cazul în care nu se implementează, am scris în contract, trebuie să ne dea banii înapoi. Și câte stații va avea? 3. Una la școală, una aici la Pocăiți și una în Sebeș, în centru. Acum nu știu, n-am experiență la stațiile astea de încărcare. Poate știți dumneavoastră din... Omul și încarcă... Omul și încarcă și are, poate să vă o cartelă, se va da, da, și vine și plătește. Și va fi racordat la ce rețea? La rețeaua electrică. Deci de înaltă, că de asta am pus la transformatoare, da. Nu aveau putere, deci acolo e cel mai bine, pentru că erau costuri foarte mari dacă îl făceai un pic mai deplasate, știi? Nu avem mașini stat? La putează? Avem. Poate Nu, victorii. stai, că zic și eu așa. Da, da, mă, au fost băgate ședințe. Au apărut mașini de când de asta. Acum are Paur, are mai mult. Are Niculescu de jumate. Are mai mult. Tu dorești o mașină electrică prezent? Auzi, stai să spun, ușor. Ori venit la mănăstire, ca să vezi, acum, după ce am făcut. Și zice, domn primar, că dumneavoastră n-ai făcut. Ba da, domnule, l-am depus proiectul. Așteptăm acum, că eu știu ce prost mere la mediu. Mediu depinde cum îi dă să dau repartizarea la bani. Nu știu ce e acolo. Asta e. Și chiar îi zice, domnule, păi nu faci. Ba da, și uite, doamna Vice întreba că, nu știu cine a întrebat odată. Zice, domnule, dar... Da, am fost singurul care am depus ăsta, că alții nu au vrut să depună. Din prima zi. O să se mai cumpere mașină de Și-a dat cu. Dar ce e făcut timpul? Dar nu e neapărat, da. Că o să fie pe hartă, vin oameni pe Valea Oltului sau de unde, turnul roșu. Că mă duc acolo și mai vizitez, mai văd turnul roșu ce e, cu ce se mănâncă. Corect.
Și mai încurajezi oamenii din comună. Exact. În comună. În afară de asta, Deci, eu zic că o treabă faină, a fost nu greu. Haide, cap. Nu vă spun, ea de la electrică am terminat. Greu. Deci ca să faci niște studii topuri, nu le combine aia, vine aia în teren, du-te înapoi, nu duce transformatorul ăla, cum să nu ducă, domne, hai, domn director, ajută-mă, deci e greu. Cu statul e foarte greu. Statul un statul, mult. Da. Da. Da, nu că am avut noroc cu ăștia de la electrică, am avut noroc. Proiectul ăla de la Țigani, ăla l-a făcut ei. Deci, mare minune. Astea de care aveau aprins. Deci atât. Dar mai mare bucurie. Eu cred că 3 ani, 4 ani cât o durat toată minunea asta. Greu, foarte greu. Dar dacă nu era directorul ăsta, nu făceam nimic. La iluminat, să le puneți televizor pe așa. În timp. Eu mai plăcut, nu? Aveau, nu am știu, cred că aveau decorații. În toată casa era. Să știți, chiar am găsit pe telefon. La iluminat e străbă, nu știu ce mare sculă, că așa am pus și la dispensarul de cei de la noi, la vechi. Am pus de nu știu ce transformator ca să fie numai pentru iluminatul. O să vorbim cu ăsta care a făcut, ăsta care a făcut lucrarea. Alte întrebări? Da, mai am eu. Și eu mai am Pentru punctul 8, servicii, consultanță, organizare, procedură, achiziție publică de lucrări, pentru obiectivul de investiții, reabilitare străzii în zona Târgu Roșu. Astea Avem consultanță care se ocupă de proiecte pe fonduri europene și exact pentru ăsta ne-a făcut toată documentația, plus achiziția publică. Deci e o fată tare faină. A fost o lucrare la Cristina. Noi dacă am divorțat de Cristina, am luat-o pe Adelina. Da. Bărbatul să-i consilier la USR la Cristian, deci o fată deosebită. Deosebită. Deci mai era. Adevărul că a fost și cea mai tare de la Cristina, de acolo. Dar aș face treaba pe mine. Mai era, nu vreau să știu. Și nu e nici scumpusă. Nu că o laud eu, da? Maria vă poate spune, sau Moise, sau Radu. E chiar își face treaba pe mine. Mare auditor. Mă interesează un pic de proiectul ăsta de reabilitare străzi. În ce fază e acum? Deci noi, deci e făcută toată procedura, de câștigat Terra Building, din Orlat sau așa, nu știu unde au sediu, și așteptăm un pic să termine ăștia cu lucrările de la rețelele de apă, pentru că dacă nu termină aia, nu pot să mă duc la Ministerul Dezvoltării să semnez contractul de, nu la CNI, la Ministerul Dezvoltării, de Angel Salin. După ce termină aia lucrările, sunt și rigolele cuprinse în proiect? Da, dacă vrei să-ți dau într-o zi proiectul, stai la doamna viceații și păi tot aștept de vreo 2 luni să-mi... Nu, stai un pic, mi-ai cerut altceva. De ce ești figură? Da, pe ăla l-am zis. Da? Nu, iată. Nu, am crezut că pe ăla, că pe ăla l-am dat de 2 ori. Și îl dau, uite, când vrei tu. Că nu e nimic de ascult. Sunt și rigole, sunt fotbal, sunt să știi că... O stradă asta de la unde stă Fulga cu Dodo, o vârșie cu doamna Miluca, aia pe ce proiect a fost? Da, s-a făcut, a venit domnul Crăciun Vasile și a zis să asfaltăm, că era dezastru, și în capul satului, și am făcut achiziția cu Geiger. Deci am cerut, am avut câteva cereri de ofertă și Geiger a fost cei mai tari. Deci 100 și... Nu? 100 și ceva. 103. Acum vă zic ce nu-mi place. De ce? Păi stai un pic, că Crăciunul a venit în ședință, tu n-ai fost. Nu că mi-au gândit, dar tu... Era necesar. Dar nu-mi place, dar când avem o gură de canal și asta rămâne gaură, aia nu... Știu că și eu tot pe acolo trec. Și eu mă înjur pe mine. Da, ascultă-mă, nu stai un pic să spun. Strada aia vine reabilitată, mă gândesc. Pe proiectul ăsta cu Angel Salin.
N-avea rost să ridic acum la nivelul ăla, oricum o rașchetat, o băgat preză și așa mai departe. O rămas sus de acolo. Du-te la Coviță să vezi că-ți construi. De ce l-au făcut toată strada principală și te rup mașina. Acum eu iau exemplele pozitive. Nu, băi, eu știu că... Nu, auzi, dar dau dreptate, că așa e. Mai mult de atâta ce știu. Așa e, dar trebuia urgent să o fac, pentru că chiar rupeai mașina. Și nu vreau ca să plătesc, să știi la cineva vreo despăgubire. Rupeai mai ales Daionică, ziceai că și dincolo la biserică, vis-a-vis era o, Marcel poate să zică. Acum nu-i bine, nu zic că e foarte bine. Acum nu-i bine că merg cu viteză. Nu, eu vă zic, asta mi-a sărit, două lucruri mi-au sărit în ochi. Rigoala, șanțul ăla care e vai de capul lui, eu rămas. Adică când faci ceva frumos... Acolo vine rigol dintr-o cap în altul. Deci așteaptă când vine cu pe proiectul ăla. Da. Stai liniștit. Da, să face lucru ca lumea. Și el, cam ce valoare a avut asfaltarea asta de stradă? Aia au zis 103.000. 103.000 de lei. Cu frezare, cu bituminare, cu transport, la 103.000. Nu au fost o... Păi nu spun că ăștia de la Terra Building mi-au cerut 190.000, cred că. Așa, hidroconstrucția mi-au cerut vreo 100 și ceva de mii și i-am zis, dom'le, îmi garantați că veniți. Și când am văzut că se obține, am zis, nu, merg dumneavoastră, deci și voi. No, și am mai cerut la cine am mai cerut, doamne? La ăștia Total Nesea, iar am mai cerut o grămadă de bani și parcă am mai cerut la cineva. Da. Pare rău că noi când am fost, am măsurat, mai trebuia, de exemplu, aici pe pod la Gloiu, am venit pe podul ăsta de ridică către primărie, am făcut și podul. Acolo la biserică, nu, zice, domn primar, noi am ce mi-ai zis? Dar după aia mi-a venit în cap. Era fain și podul ăla să făcut, da. Da, ce să zic, fără război nu vitești. Ce să zic? Bun, alte întrebări? Da, numai puțin, la punctul 96 loc, vreau să vă întreb, și suntem tot la proiectul ăsta, avem servicii consultante de punere cerere de finanțare și consultante management pentru proiectul achiziționare echipamente călătoare selectivă 5.000 de lei și mai jos, îngroșat, zice proiect depus pe Țara Uzului pentru care s-a obținut o finanțare de 51.170,35 de lei. Banii ăștia, proiect depus pe Țara Uzului și transformat în euro 10.542 de euro doar pentru turnul roșu. Da, nu, băi, și pentru comună. Dar asta mă deranjează, că nu știți ce ați votat. Păi nu stai să te aduc aminte. Nu lasă-mă, nu lasă-mă să zic, că nu-mi place. Ascultă-mă, când v-am pus proiectul de hotărâre, v-am zis, pe strada Valea Caselor vine atâtea, pe zi pe școlii vine atâtea, la Sebeș pe strada principală vine atâtea, pe Sebeșului vine 3, pe aia nu știu ce. Deci am terminat cu toți banii. Atât a fost proiectul pe ăsta. Așa ne spun. Caută-l tu. Eu spun că tu mi-ai adus de inox și să facem de inox și eu cred că aia și fura inox cu scoșul cu tot. Deci ziceți doar de containerele alea mari și așa de cum au costat, că nu știu. Care, mă? Coșurile de cu noi, mă, pe... Încă n-au venit. Păi n-au venit, stai că am făcut terminat contractul. Coșurile de cu noi care mai înainte a întrebat. Păi da, am început. Dar nu e n-ai gustat de unde de lei 3. Nu, te-ai gândit. A întrebat prima întrebare care a fost. Aia a fost pentru coșurile de selecție pentru sticlă. Nu, astea sunt pentru coșurile de gunoi pe străzi. Deci vin 3 coșuri de gunoi, una lângă alta, cu capac peste. Da, am discutat. Da, am zis, pe da, acum și eu mai uit. Adevărul e că atunci când vezi o vie cu... Dar s-a trimis poze. S-a trimis poze pe WhatsApp. Folos să le-am trimis încă. Să nu zici că nu ți le-am trimis. Eu nu zic că nu mi-ați trimis, dar nu vă supărați că vă întreb. Nu, foarte bine. Da, vă întreb. Că nici nu sunt aici să stau ca plan, dar dacă am o întrebare să nu o pun. Asta e culmina. Nu vă supărați așa. Da, nu am fost atent de sticla galvanizată și nu mai știu eu ce. Nici nu mă gândesc. Alte întrebări mai sunt?
e ceva? Mai e ceva chestii? Nu mă gândesc ce O, oricum răspundem, răspund. Stai liniștit, că mă urcă să aprobă, urcă să aprobă, da. Îți mai aduce aminte, așa, dacă... Eu te-aș ruga că ai fost acasă, Cristi, să știți, eu supărat acum pe tine, ai fost acasă, puteai veni la ședință. Acum am povestit de 10 ori atunci, acum am povestit tot de 100 de ori. Da, eu... Păi, dar nu, dar nu trebuie să te superi, corect? Da, dar nu... Păi de-aia ai ședință pe comisii, călcăori, dar nu cu răutate. Dar Dar înseamnă să-mi că pui... dacă sunt acasă, pot să vin. Păi da, hai să facem o ședință. Hai să facem o ședință, vezi că n-am fost de acord. Și eu Andreea, toată lumea are. Nu vezi? Păi da, mă, Cristi, da. Da, aveți dreptate. Și că mai povesti chestia asta, Andreea. Nu, înainte a fost legal. Până nu... am votat și noi. Lasă, da, legal, Păi și ce? așa. A trecut. Și timpul ăla care îl consumai atunci sau acum, nu tot același timp. Nu, dar povestim același lucru. Atunci a stat două, Cristi a stat 2-3 ore, acum mai stăm 2, dar nu te grăbește nimeni să nu înțelegi greșit. Și de era bine dacă veneai, povesteam atunci. Foarte bine, eu chiar am vrut să vin, dar n-am putut, dacă... Așa e bine, dacă înțelegi. Dar ce, dacă am fost acasă, ce, m-am ascuns? Nu știe, dar... Tot tulburat, acum nu mai știe ce. Eu nu știu, domn primar, vă Deci fost haideți bine să acasă. punem și raportul Oricum, ăsta și dacă mai are ceva... eu nu urmăresc la ușă. Vă pe domn primar, Trec pe stradă. Să capere, vede, îți plec, îmi vin. Nu, mă, băi, dar trec pe stradă în fiecare dimineață și văd. Ce n-ai mă poveste? Serios. Dacă nu bat la poartă... Nu bat la poartă. Eu nu știu, numai tu știi că eu sunt acasă, eu nu știu că... Vede mașina, văd. Auzi, ascultă-mă, eu merg în fiecare dimineață pe toate străzile, să știi. Era formul proiectul. Că eu știu tot ce se întâmplă în sat. Și că nu sunt becuri, și că sunt, și așa mai departe. Când ajunge la Cristi, se uită și pe suportă. Nu care nu pot să te uit. Știe Cum? De că știu porțile care dincolo, sar pe dincolo, că acolo pot să sare, aici nu pot, e cam greu. Din spate, Din spate, da. Eu mai aveam, cred. Da, zi-mă, dați drumul și pe urmă, când ziceți, răspund oricum. Că Da, deci avem raportul 693. Scrieți când ce Privind starea economică, socială. Din raport nu știu dacă e nevoie să-l supunem la vot. Nu e. O să-l supunem la vot. Este un raport. Este un raport. Hai să-l supunem. Cine este pentru ca să nu avem... Mi s-a prezentat, l-am ascultat. Eu nu consider de... Și de votat. Și informare. Informare. S-o luat la cunoștință. Exact. Da, bineînțeles. Cu 10 voturi. S-o luat la cunoștință. Cu 10. Exact. Cu 10. Păi nu? Nota 10. Nota 10. Și mai avem propunerea doamnei Șoarei Comisie. Nu, vezi de treabă. Ziceți mulțumesc. Propunerea Consiliului Local, USR Angela Andreea Cornelia pentru implementarea campaniei de screening pentru depistarea cancerului de sân înregistrată sub numărul 6 din 21/3/2023. Hai să știți despre ce este vorba, am vorbit din ședința din februarie, am povestit puțin și în 21 martie. Ziceam, doamna doctor și cele două asistente au acord de la DSP să vină să facă această campanie aici la noi. Disponibilitatea lor este de astăzi, mâine și poimâine. Dacă astăzi este prea din scurt, putem să facem la 2 zile, o zi la turnul roșu, o zi la Sebeșul de jos. Evident, e nevoie de acordul de principiu cu Consiliul Local, doar pentru spațiu. Că în februarie, atunci când am povestit, ziceați și dumneavoastră că la Sebeș putem să punem la dispoziție dispensarul și la turnul roșu partea de sus a centrului medico-social. Eu m-aș bucura dacă sunteți de acord cu asta, să fim cât mai mulți acolo în momentul în care vin să încurajăm, adică să transmitem un mesaj de unitate și că se fac lucruri pentru comună, mai ales în ceea ce privește sănătatea. Eu militez în special, domnilor, n-am nimic cu dumneavoastră, dar militez în special pentru cealaltă aici. Și cam asta, așa n-am cu ce să-mi susțin pledoaria. Întrebări dacă aveți. Rapidul legislativ că nu te susține.
Da, așa vă zic. Și dacă nu mă uit la el, dați-mi voie să vă spun că nu se cred. Acum mai e ridicată ceremonalul, știi că era prea mult. Da. Nu-i corect. O să stau cu spatele și Nu, să vă liniștit. zic că... Da, E și bordură aici. Luna trecută a zis că putem... Dar, auzi, dar eu nu discut, eu ți-am spus punctul meu de vedere, să vă dați eu consilierii, că e bine. Ce vă dă? Păi, cine vrea să vă dă? De ce se vorbește? Dacă e de acord și Păi zice. da, trebuie să fiți de acord. Trebuie să fiți de acord. Dar dacă n-am fost de acord de când... Nu mă, dar te ridici mâna ca să avem și noi acolo, bă, o votat asta, așa. În ședința de februarie sunt consemnate 8 voturi, pentru că am fost 8 prezenți. Nu, dar astăzi s-a discutat, atunci au fost așa. Păi da, zicând, da, ideea. Aia a fost o A fost informare, acum ai venit și cu totul. A fost propunere. Da. Hai că vreau să te întreb, este face specialitate. Hai că întreb și eu vreo 3 puncte. Păi Dacă nu, mă acum întrebați treabă, ce ceva. Ce Da. specialitate, că aici au fost medicinii de familie. Adică vine doamna doctor care vine medic de familie. Ea are și acreditare de, dacă te uiți pe... Specialistă. Dacă te uiți Drept pe... de liberă practică și activare nu mai văd. De adeverința aia a ei, nu adeverință, se numește altfel. Abizoanial pentru exercitarea profesiei de medic, da? Așa. Medicină generală. A? Cred că toți medicii de familie au aceeași chestie cu medicină generală. Așa este, dar dacă te uiți, este eliberată și este parafată de Chicararu, care este unul dintre cei mai mari și cei mai buni ginecologi din Sibiu, care, asta este ramura, practic, pe ginecologie se fac și aceste palpări și mamografii și consultații fizice, așa, tocmai de asta, că asta este subspecializarea doamnei. Scrie acolo, Cristina. Pe avizul doamnei doctor. Nu, că nu văd. Am văzut președintele care îi... Ăsta de colegii medicilor, Chicea. Poate face și fertilizare. Ok. În vitro. Ok. Poate facem și fertilizare. Uite ce crescut. Nu, are gute la gât. Știți că așa ceva se face doar într-un cadru foarte... Acum, sincer, eu cunosc că n-am ceva în voi. Eu să zic, da, de acord. Dar să vină cu doctor de ăsta de familie, avem și noi doctor. Încă și doctoriță din asta, În momentul în care... de la, care au fost și în spital. Da. Acum, sincer, eu nici nu m-am uitat. Ce din astea ce are specializări au? Păi chiar numai bureală, la început, nu, dar de ce nu mă las? Tu nu te-ai uitat, ai zis punctele, cât ai vrut tu și te-am dat sus. Auzi, și să vii acolo, dacă vezi chiar nu, că sunt de acord, să vină, că nu. Dar să vii așa nepregătită, să știi. Bă, vină ori cu doctor specialist, clar, și vină fain frumos cu aparat, că așa ai promis că vii cu aparat, că am spus că nu găsești aparat. Nu am promis că... Cum să nu? Păi să mă găsești de Nu, așa... Asta este primul pas. Ascultați-mă, asta este primul pas și e vorba și de informare, da? Informare a femeilor. Este foarte important pentru că ăsta este primul pas pe care îl facem. Putem să facem a doua campanie cu aparate. Domnul primar, putem să facem tot noi aici. Dar haideți să facem... Dar haideți să facem Dar nu nimeni ascultă-mă, că eu m-am interesat, că nu vin nepregătit la ședință, să știi. Deci eu am întrebat, nu dă nimeni un aparat să vin turnul roșu să bani în sala de activități. Poate vine ea de la Eu spun, ascultă-mă ce spun. Ascultă-mă ce spun eu. Dar nu lasă tu pe aurul, tu nu mă aburi aici cu aurul, că acum îți supărat, că nu ai venit pregătită, sincer. Nu aveți de ce să fiți. Nu supărat, din punctul meu să vină, că chiar n-am nimic, pe cuvânt. Dar să vină, dar nu ai venit pregătită, bă, vină cu ceva, un specialist. Adu-mi un specialist, Rămila. Dacă vrei să aduc eu specialist, sun imediat pe directorul de la spital, ui acum și zic, doamne, trimite-mi un specialist din ăla. Atât. Dar nu cu din asta, eu nu m-am uitat, să spui sincer, că nu am uitat. De ce nu faceți dumneavoastră lucrul ăsta?
Nu, păi nu, dar auzi, ce să... Nu, dar stai un pic, să ne înțelegem. Orice se întâmplă în satul ăsta, în comuna asta, primarul e de vină. Pentru că asta este. Dar nu e așa. Băi, frate, stai un pic. Știi ce zice cetățeanul? Bă, domnule, mi-a venit acolo și m-a palpat. Așa ce credeți că se asta este începutul. Nu, eu ți-am spus punctul meu de vedere. Dați-mi voie să vă zic ceva. A zis că primarul e de vină, dar haideți să-i faceți oameni să zică datorită domnului primar și a Consiliului Local. Nu, eu vezi că e o diferență între mine și tine. Eu, uite, și când a făcut, a venit cu inițiativă cineva, i-a zis că doamna vice. Sau dacă a venit Maria a făcut. Eu sunt altfel. Nu vin acolo să zic că o ai că primar. Nu e adevărat. Nu pot să zic eu că am venit eu. Pot să zic eu că nu am venit. Și nu-s meritele mele. Băi, când vine cineva fain frumos, că vine Moisu și îmi dă o idee, băi, e a lui. Și ne împărtășim toți. Care e problema? Și ne împărtășim toți, da? Da. Asta este intenția mea. Eu nu am nevoie să fac propaganda electorală, că nici nu trebuie. Pentru toată lumea, da? Deci supărarea care este că nu înțeleg. Nu supărare. Dar nu, dar ți-am spus exact. Nu vin cu aparat. Dar nu mai lăsa să spune adevărul. Că tu mi-ai întrebat de câte ori și tu ai spus adevărul. Nici tu am nimic de ascuns. Eu vreau să fac mai multe lucrări în comună, să vă zic, uite, atâta, să coste un leu, dar nu mai face nimeni degeaba, aici e problema. Hai să spargem viața așa acum, poate la următoare. Știi cât mi-au cerut? Auzi, stai să-ți povestesc. Știi cât mi-au cerut unii care să ne facă pentru izolarea clădirilor, spațiilor ăstea, dar tot pe Ministerul Mediului, știi cât mi-au cerut consultanță și ăsta? 200.000. Este rău. 200.000 când am zis, bă, dar am siguranța că câștig proiectul. Dom'le, implementare. Eu cu cine fac toate problemele? Bă, voi sunteți nebun la că 200.000 de consultanță și proiectare. Și ce fac cu ea? Stau acolo și vă sun la dosar. Cum a zis un primar odată că nu mai e, zice, păi eu am pârtie de schi, îi în dulap. Nu, ține acolo în dulap. Asta e vorba, că să spun și cine a fost primarul de la Porumban. Bravo, nu. El era cu pârtia. Eu, ce să zic? Eu încă spun că consilierii votează, nu eu. Dar de ce i-a zis la Andreea că a vorbit cu mine la telefon? Nu vine ce filtrezi, doamne, am vorbit cu tine. Nu, auzi, am glumit, serios. Chiar am glumit. O procedează acum domnul primar precum cetățean. Așa fac și cetățenii. Vin și ne vinovățeze reciproc. Așa discutare, așa e discutare. Așa s-a întâmplat, deși ieri au fost, cred că, o grămadă de oameni pentru lemne și pentru altele. Da. Continuăm? Zice, ce faceți? Deci, dar voi nu știți ce faceți? Păi acolo rămas, e bine așa, nu? Să punem la vot cine este de acord cu... Deci să nu vreau că ziceți că eu nu vreau. Haideți să vedem ce este până la urmă și ca să nu zic Andreea că nu vrem. Hai să vedem ce este. Nu fi aici. Nu poate să ia ceva rău. Păi da, ce să fie rău. Și schimbare și... Păi da, dar problema este că oamenii trebuie să meargă de seară. Auzi, Cristina, Cristina, hai să zic, auzi când ne-a sănut și mie, voi pe cameră. Dar nu merge, că e ca și doamna doctor Miclea, ca și doamna doctor Brandenburg, doamna, deci... Dar nu ai de unde să știi dacă nu ești Cristina. E exact ca alegerea ta. Exact. Nu punem la vot, că tu gândești că lăsău, eu nu gândesc normal, eu. da, deci pune la vot propunerea de Dacă cine... Dacă vrea să vină, să vină. Dar ce n-am contestat? Fiecare. Sunt 10 voturi pentru, fiecare își face... Și facem astăzi sau facem mâine la turnul și apoi mâine la sede? Pentru că este timpul scurt. Dacă are posibilitate să ia de tine. Tu a anunțat la el, să vin? Păi nu am anunțat. Nu, dar am zis că vine în ședință de Consiliu, m-am zis. Ca să povestim, să nu fie probleme. Nu puteam să facem anunț înainte să avem să votăm noi în Păi da, și Consiliul atunci dacă Local. anunțul și după aceea dai exemple. Da, mâine și pâine. Păi nu mai poate, probabil, luna viitoare, dar să fie mâine. Mâine ce? Vă întreb. Mâine Facem atunci mâine la faci mâine la apoi turnul și mâine da. la sede. E ok așa. Și atunci Mihai Ronai zicea că poate să facă un anunț, dar acum este Maria și pe pagina primăriei o informare de genul acesta. No. Și de restul informării ne ocupăm. Dacă
ai zis că trimiteți mașina și asta ne ajută. Megafon, portabil. Da, nu mai știu pe ce să vorbim. Așa mi-a zis în februarie. Da, așa am zis, da. Și atunci intervalul de la 5 la 7. Păi nu, spune-mi exact ca să știu. Deci Păi mâine fiind în 29. De la 5 la 7, la Centrul Medico-Social. 29 la 5 la 7 după masă, 17, 19, da. Și joi, tot de la 17 la 19, la Sedeș. Deci 30, da? 30. Da. La 17. Da. Cum îi zice la asta? Scrimii, manual. A, da, e și spus la omul să spui mamografie. Ce mamografie? Ești nebun? Palpare. Consult la sân. sân. Atât, consult la sân. Consultații împotriva cancerului de sân. Aia, mă, dacă scrie aia nu aude nimeni. Dacă îi dai prea multă, acolo prea multă, nu mă ascultă. Consult la sân ceva. Apoi că nu-i place. Alte întrebări mai sunt? Da. Să dea Dumnezeu să nu deșteaptă nimic. Aia da, Dacă nu mai sunt am o întrebare. De la un cetățean de la Sebeș, domnul primar, trebuie și pentru tot Consiliul Local este, zice așa, domnul acesta: bună seara, doamna Andreea, am o întrebare, vă rog. Oare dacă vine autostrada pe lângă Turnul Roșu și Sebeșul de Jos, cum rămâne cu drumul de legătură între cele două localități, să nu mai fim izolați de Turnul Roșu? Dacă nu există un proiect pentru acest drum, va veni autostrada și apoi nu se mai poate face nimic. Chiar nimeni din primărie nu se autosesizează pe această problemă? Dacă cei cu autostrada întâmpină un drum de legătură între cele două localități, atunci cu siguranță cei care vin cu autostrada sunt obligați să facă un viaduct și noi să trecem pe dedesubt între cele două localități. Sper să se rezolve din partea primăriei această problemă, că noi din Sebeș, care facem naveta la Sibiu, ocolim cu 6 km mai multe baraje la Racovița și nu știu ce viitor vom avea dacă nu ne implicăm de pe acum înainte să se facă construcția autostrăzii. Mulțumesc frumos. Da? Eu am promis domnului că o să vă citesc dumneavoastră, că până la urmă eu nu am nicio putere și decizie să iau singură, dar dacă aveți un răspuns pentru cetățeanul de la Sebeș, avem și aici colegii noștri de la Sebeș, bănuiesc că se confruntă cu aceeași problemă. Știu că în ședința în dezbaterea pe buget, atunci când Alexandra și Alexandru Costeiu au propus acea legătură între Turnul și Sebeș, ziceați reparația drumului la diverse, da. Deci să terminați, da. Ziceați de drumul ăsta pe sub podul din bază. Acum, nu știu, care e poziția noastră vis-a-vis de asta? Drumul de legătură între cele două state... Atunci știi unde sunt baltele? Nu știu. Am avut loc acolo. Să spunem unde sunt baltele. Da, hai, gata, să terminăm. Știu că nu știi. Ne ascultă, unde să veniți pe sub altă? Pentru liniile alea. Unde să veniți? Că nu te că e not. Not acolo. Tu știi ce e acolo? Șerpărie. Dar nu trebuie. De ani de zile, de când m-am născut, acolo e baltă. De la nucul lui Iordănică, toate alea în fața baltelor și așa mai departe. Da. Da, autostrada se vede ieșire la noi? Neaca. Nu. Nu, s-a văzut pe altă masă. Dar cine sunteți? Domnul Popa, nu te-am băgat. Sunt în ședință, sunați-mă peste o oră. De aici la nu pe undeva pe jos și tu dacă vrei să faci între Sebeș după o oră, bine, doamnă. poți să faci mai sus. Și oricum, Da, auziți, bă, Cristi, bă, mă dați cu părerea. Am explicat în fiecare, scuză-mă, Lică, am explicat la fiecare dată în ședință. Nu te pui, bă, frate, cu autostrada. Deci asta e bătută în cuie. De 2 ani de zile. Îi scoți la licitație. Nu merge să faci tu, că vii tu cu texte. Dar mă mir că ai venit cu din astea, că îți spun... Mă, auzi, hai să nu spun cuvântul ăla aiurea. Deci, crede-mă, nu mai judeca. Veniți numai fiecare, că cetățeanul din Sebeș,
că nu știu ce. Tu vii acum ca și cu ăla, cu Deneș și cu lemnele, tu te bă la primarul să te rezolve. Că Rapidul l-a refuzat și nu și-a plătit taxele și impozitele. Da, mă! Da, o zis eu la mine în birou, băi, te rog, că dau avice. Da, deci Vandita intrage, Da. se cu mine în birou la domnul. Da, deci ascultă-mă. Este de la doamna viceprimar. Nu știu că te-ai certat. Nu, mă, dar ascultă-mă, mă, ce naiba. A fost acolo și mai era cineva. Bă, dar nu, ia uzi, mă, eu nu te mint. Deci nu, eu nu te mint. Eu spun că așa a fost. Dar mă rog, l-am chemat pe Moise, stai bă să vedem, nu știu ce. Deci hai să devin și cu ăsta. Acum să revenim la... Nu merge să-mi faci tu ce vrei tu. Eu pe acolo am vrut să fac pe unde vine autostrada. Pentru că era cel mai bine. Putem face altă soluție pe la Rapidul pe la Grădini, dacă știți unde, încolo către Neanel Cristea și urci panta aia încolo. Păi ce faci acolo? Că panta aia așa e. Deci până urci în ăla. Dar din altă parte n-ai pe unde. Acolo merg făcute 2 S-uri pe panta aia. Apucă-te și ia lucrurile de la oameni. Dar să ce văd cine-ți lucru? cumpără. Mărăcinii ei. Băi, dar ce, mă? Nu mi-l dă nici la lucru, mă. Îl defrișez? Ascultă-mă, că spun eu. Eu s-o dus pe Eli. Eu și fii atentă, că să-l pun și marță, să vezi. S-o dus pe Eli și o defrișat într-o zi, du-te, mă, că e al meu. Și pe urmă vin vâlcul și eu la frână. Ce vorbești? Păi, dar nu știi ce au avut atunci când au avut bobule și au făcut... Ce vorbești, ce reclamații au făcut la bobul de s-o terminat? Din cauza că toți după ce au curățat și și-o ținut vacile și-o Da, tot o zis că nu mai... Că nu e locul meu. Da, pe locul meu. E locul meu, că te-ai băgat. Deci, mă, nu mai veniți cu tine astea. Bă, Cristi, să nu crezi tu că tu mă lași pe mine să trec pe la tine din grădină. Hai, mă, Cristi. Auzi, eu știu cine ești tu, eu știu cine ești tu și eu întotdeauna te-am lăudat și astăzi te-am lăudat de dimineață, dar auzi, nu veniți cu din astea, cu texte de astea, de umflat baloane. Chiar umflate baloane. Ce să faci, mă, pe unde? Bă, până nu se întebulează străzile, dacă știu ce trebuie să fac. Când se întebulează terenul extravilat, atunci se face drumul. Și luăm direct și o facem, drept. Și atunci nu mai ne facem pe noi. Dacă vreți să vă apucați, faceți pe unde vreți voi. Asta ai fost pe drumul ăla vreodată? Pe ce? De la Neanel Cristea în sus. Păi ce dezastru, bă, frate. Nu poți să urci. Și numai nămol. Da, că sunt utelaje și se face. Bă, Nicușor, de unde? Noi suntem în stare să facem străzile noastre? Și ne venim cu aberații, că oai, că nu avem din alea. Domnul primar, haideți să vă zic. Nu că nu se vrea. Haideți să vă zic. Hai că nu. Dacă să vă zic. Nu, auzi, nu, tu vine, auzi, tu fă proiect de hotărâre și îi spui, bă, uite, nu, lasă-mă, nu te las. Ascultă, tu vii proiect de hotărâre, vreau să fac drum pe acolo. Gata. Uite, eu îl spun toți consilieri, votați lumea pe la tine. Să vedem, că apoi eu te dau în judecată. De nu te frici, că tu ai inițiat proiectul. Că ce ai făcut tu de 10 ori? Uite acum, acum mai merge camera aia? Cum? Acum zic, fac proiect de hotărâre, să facem o pistă de bicicletă pe acolo. Cu proiect din fonduri europene. Păi de unde că nu mai sunt bani pe fonduri europene? Nu se supără nimeni, dacă mere și coferuță... Auzi, este proprietăți. Bă, și drumurile, stai să spun, tu știi ce, ia atentă, eu dau exemplu. O să spun eu că le acordul oamenilor și o să vezi că îți dă omul acordul de ca Niculescu cu... Mă, lasă-mă până nu faceți, auzi, eu sunt pe poveste următoare. Hai să zic o fază. Vine cocofrântul la mine și tam și cu circ, știi? Că ies minus 200 și nu știu cât de metri, nu? Cât era, mă, cam așa. 245 de metri listă. Băi, domn primar, eu mă cac în ei, scuzați expresia, că ăsta a fost vocabularul, eu închid drumul și să meargă pe sus tot. Iar du-te mă, Cocu, și fă ce vrei tu. Și atunci fac eu, ce să-i spui la om? Nu, poftim. Dacă închide toată lumea, da, auzi, noi avem toate străzile, că toate le-am întâmplat. Bă, bă, Cocu, toate străzile sunt întâmplate. Bă, când ai cumpărat casa, de ce n-ai măsurat-o, mă, să vezi că e suprafața mai mică? Eu ce să-ți fac? Păi nu o fost dată nimeni, nu, atunci ce să-ți fac? La toate, și de toată lumea ce da. Da, eu uite, vă zic sincer, din discuția asta, cred că dacă facem proiect, să facem o pistă de bicicletă acolo, din Turnul Roșu în Sebeci, eu cred că finanța nu neapărat din bugetul local. Eu cred că
s-ar putea face un drum de legătură. Auzi, ai o idee proastă, să spun și de ce. Păi mai bine faci drum. Ce să faci? Să faci pistă de bicicletă. Dacă faci drum, atunci are plăne ce Fac o plană. pistă de bicicletă de 4 metri. Ce vrei? Auzi. Ați înțeles? Care ați drum? înțeles. Auzi, vine cu soluții pe fonduri europene, că nu e bani, nu mai sunt bani. Cine vorbește? 50 de centimetri. Îți place la... Auzi, la Vic îi dat cu dedicație de doamna președintă. Da, cum? Și-a făcut-o cu atât așa a fost. Nu-mi place. Da, pe cum? Consiliul de țară a finanțat. Și ăla la banii și-a făcut atâta. Cârpel. Acolo, vaca dumitale cu cornele nu intră pe pista aia de bicicletă. Eu n-am nici cu corne, că tot e Dar dacă te gândești, doi, biciclete. Bă, nici nu mă ce dracu, tu ai atâta, ai mă ce nu vezi? Acolo, Da, mă, că am niște ghiburi din aia, nu te arăt cu coarne de la ai dreptate, dar dacă vii pe vâlcul, da, că are coarne mare. Dacă e și roșu. Doamne, dar Cine PSD-ist? Nu e PSD-ist ăsta, că e penelist. Păi nu, dar e Contează. contează. Da, dar foarte bine că nu contează, mă, ce firmă. Bine că se face, mă. Da, părerea mea că i-am zis și lui David acolo. I-am zis, bă, ce dracu. Hai să vede din avion. Da, nu, dar... Ai văzut-o, mă, eu mă... O, Doamne, pe el i-am spus în față la David. Și la toți de acolo. I-am zis, bă, nu mai putem mere, mă, cu atâta, mă. Nu că-s proprietăți, dar până ai făcut toată infrastructura și încolo, cum ai putut? Aia nu. Bine, este social. Și mai scump, mai trebuia încă 10% din bani, mai făcea 50 de centimetri. Așa e, corect. Aici e regret. Da. Nu, ascultă-mă, până nu se face autostrada aia, nu ai cum să te pui să faci. Deci să faci prin altă parte. Veniți cu soluții și hai să-i luăm pe toți oamenii de la terenul. Dar când vin ăștia cu cadastru, să zică, bă, no, aici, salut, îți luăm drumul. La înțelegere cu omul și atunci când face drumul respectiv să-l facă întembulat, gata. Până atunci nu poți. Mai ții minte când o zis Niculescu Radu că să facem deasupra de cioră și să vină în diagonală și să iasă la bălț. I-am zis, bă, cum să faceți așa ceva pe terenul oamenilor, mă? Că doar și tu ai teren acolo, tu îl lași pe Niculescu să facă pe la tine. Deci o idee din aia, deci bă, noi suntem, nu mai suntem normal. Nu merge. Se răzgândește când vede Dar ce vom să... Salut! Ce e mără minciună? Atunci, când ai semnat, vine fotocometristul să zice, nu pe aici. Și gata. Ajunge cum Da, e bine să fie un studiu de casă, asta de câți oameni sunt... Da, dar trebuie să știi pe unde faci, știi, și asta... De traseu, ca să știi. Deci acolo Bă, Nicușor, ascultați-mă, nu prea știți, eu știu toate terenurile și toată pădurea aici. Ascultați-mă, la unde au avut Nucii Iordănică, în partea dreaptă este drumul ăla. Nu am plecat încolo și m-am pierd. Deci acolo era cel mai bine și să ajung la Crucea Nouă, la Fedeș. M-am pierd, frate, că nu mai mori. Deci te mâncă ursul, eu v-am spus odată. Și am zis că intru cu buldozerul odată să vină unul cu GPS încolo, să-l pot, aia și cu buldozerul drept, ca să vezi exact unde ești. Așa, e singura posibilitate. Da, dar acolo ai șanse să dai în autostradă. Că ăștia cu autostradă îmi dă numai o linie. Îmi dă numai o linie acolo autostradă. Nu spune, bă, al cui ăla și al cui ăla. Eu știu oamenii, da? Mă duc acolo la care e mă locul tău, că nu știe nici oamenii, nu mai știu locul tău. Dar te-am zis, du-te, Cristi, să vezi că tu mai mergi. Păi eu știu acolo tot mă răcini. Dau de acolo. Păi și cum mă spune? Și acolo unde a zis dumneavoastră de drumul ăla. Da, aici... Și cu bicicleta nu poți acolo. E greu, e greu. Și e numai lus, mă. Și dacă e uscat, nu poți. Nu poți. Să face panta, de-aia am zis că dacă faci acolo, trebuie 2 sau 3 S-uri ca să poți să urci în mod normal. Nici cu mașina nu o să poți. Păi nu. Acolo ăla trebuie, unde e căminul e greu, da? Unde e cămura de care la apă, acolo trebuie ruptă panta. Auzi, stai să spun, bun, asta nu e rea. Nu e rea asta, facem aici. Dar până ajungem în mal, de la ăla cu florile, până te duci la Cruce, acolo. Unde are vicele casa. Când intri acolo, ăla cu titea mai lemnele și acolo pe naiba, atât e acolo 4 metri. Nu, acolo nu merge cu 4 metri, ăla trebuie să iei grădina, pe ăla nu să că eu nu de la București. Și am discutat cu el problema asta. Păi cum te bați? Ăla din dreapta nu vrea, ăla nu vrea. Și 2 metri. Și acolo zic ce e acolo? Haideți să vă zic. Da, 4 metri. Haideți să vă zic cum e în Sibiu.
în planul de urbanism, când iei certificat de urbanism, ai un teren, da? Cum e grădina aia. Un teren, vă dau un exemplu, un teren pe Milea, ai, da? În planul de urbanism scrie, dacă vrei să construiești aici, cedezi 3 metri din terenul tău și capeți niște, cum să zic, indici de urbanism, facilități. Dacă cedezi, nu ești obligat. Dacă cedezi, dacă nu cedezi, nu capeți nimic. Dar poți să-i, tu ca primărie, poți să-l încurajezi pe ăla prin indici de urbanism să-ți ia 50 de centimetri, poate e nevoie, 60 de centimetri. Nu cred că vine să zică, bă, nu, dacă nu te duci să iei grădina, poate ai nevoie 1,20 m, nu știu. Dom'le, uite, asta e. Și noi îți dăm în schimb, îți dăm indici de urbanism, poți să-ți faci aici, tu nu poți să-ți construiești aici niciodată nimic, că uite, asta e regula, sau ce poți tu, și în caz că ne dai nouă, asta se practică în toată țara. Poți să capeți indicii ăștia de urbanism și poți să faci. Ei, eu cred că se poate. Acum, toată lumea știe că face cam ce vrea. Și din cauza asta ei cam fac cu numai, și pe aici nu treci. Dar tu nu faci normal ce vrei, nu construiești chiar așa. Cum vrei, că construiești după niște indici care ți dă primăria printr-un urbanism. Nu, haideți că o să ies. Da, chiar la primăria. Adică acolo, chiar în centru, unde e centrul medico-social, Căminul, da, în centru acolo să ies, eu îmi dau bine. Bine? Ca să urmărească bulevardele, ei impun. Ăstea, bă, vrei să construiești? Nu-mi dau dreptate, să trebuie să plec. Nu-mi dau dreptate să spun de ce. Lasă cu ăla că nu-ți dă nimeni. Și îți dau un caz, uite, doamna Vige știe. Fii atent, avem un Roma, Nicolae, la Sebeș, deci omul cu casă veche construită, știe și, ce mă vorbi, știe și Gigi și Marian, deci 2 căsi în aceeași curte, dar împărțite prin CP-uri. Și ăla nebunul ăla se judecă de 5 ani de zile, nu poate omul să facă nimic în curte la casa aia, din cauza că l-a dat în judecată, a ajuns la Alba Iulia, l-a câștigat, o dat la Aga, sau nu știu unde. Deci nu e normal. Dar ce ziceți dumneavoastră? Exact așa acele lucruri. Auzi, eu dacă trec prin locul omului și mă duc încolo și ce zice ăla? Bă, mă dai în judecată. Eu, dar și eu te dau în judecată de tine. Dacă tu îmi spui și dai scris, auzi, nu, tu dacă îmi dai scris și îmi zici, bă, frate, eu, uite, Rapidii, Cristi, Costeiu, da, Doamne ajută, uite, eu vreau să intre pe locul ăla. Și eu sunt de acord. Dar vedeți, pe cuvinte. Cât e metrul pietre? De înapoi, nu? De înapoi 2 minute, 5. Dar nu văd, domnul... Nu poate să fie interes public, El are interes consiliere faci, dacă e de... Da, pe vial, la ansab, zice, acolo unde au grădini. Da, poate nevoie 70 de centimetri, 50 sau poate este aterizare, că nu fi numai la cruce, poate intri mai jos, nu se poate în altă parte. Până la urmă, uitați, vă dau un exemplu aici, în Portișor, unde am eu teren, da? Eu am făcut, va fi drum. Nu-s de acord să fie un drum de 3 metri, chiar dacă am eu teren acolo, că n-ai ce să faci. Dar toată lumea, lasă-mă, hai să-mi duc eu casa până în ușa drumului. Normal ar trebui toată lumea să-și retragă și de pe o parte și de pe alta, astfel încât drumul să fie minim ca toate ăștia de urgență să poată acționa. Pompieri și să ai aviz. Tu când construiești trebuie să ai aviz de la pompieri, de la salvare, de la toți. Normal, așa e logic. Impus. Impus. Dacă e pus, impus, nu le dă autoritate. Da, corect. Eu asta spun. Și în momentul ăla, lucrurile stau altfel, dar oamenii, ei au în cap acum că ei oricum fac orice vor și nu le spune nimeni nimica când e vorba de construit. Ei, dacă ar ști, dacă ar fi un pic, bă, uite, tu construiești în baza la regulamentul ăsta. Și vine și zice, da, păi cum, că uite, nu mă încadrez, n-am Dacă fost, fac cu apă, dacă fac fără apă, normal că nu interesează. Da. Dar și dacă e interesat în momentul respectiv, dacă nu e interesat să construiască acolo pe fiecare dreaptă. Da, dar o să fie interesat. Știu, dar e ca să durează, știi? Dar discuții poate să fie. Se rezolvă când o să ca podul putut să spui. Și acum nu mai întreține nimeni. De la hidro să se
Acum, eu aș mai vrea să avem o discuție în cadrul ședinței. Vedeți cum îl întreține, că pune două butaie de moale și... Cu robă, au pus-o, să Tot pentru ședința de astăzi am un punct care aș vrea să-l discutăm. Am văzut doamna Numai un pic, ascultăm ce zice Cristi. În zona Cepării, unde știu că erau terenurile primăriei, am văzut că au apărut proprietari Malicom pe 10.000 de metri pătrați. Și dacă știe cineva ceva despre lucrul ăsta, dintre cei care suntem aici. 10.000 de metri pătrați? A apărut așa, proprietar așa? Au apărut, cumva. Păi și dacă erau terenurile primăriei, cum? Adică cum este? Știu că erau terenuri acolo și... Păi nu, sunt private, poate spune. Da. Dar eu nu știu, Dar nu, strugăm partea aia, așa, era domnul Nicolae, partea aia acolo. Ați putea să o chemați un pic pe Costina? Nu știu, are legătură cumva cu veterani, cu ceva? Eu vă întreb așa, că dumneavoastră cum știți? Dar și veteranii nu voie să vândere, avem ce părinte. De la Revoluție. Exact, are legătură. Știu că pentru vremea lui Nicolaescu o tot cerut s-o hotărât să se dea acolo. Corect, i s-a dat și eu nu știu, eu nu pot să-l urmăresc pe el, eu nu pot să, dacă ce face el după 5 ani. Deci el 5 ani de zile, nu are voie între ghilimele, dar după aia, dacă eu înstrăinez, dacă rămâne la mine în familia mea, eu moștenesc toate drepturile, inclusiv scutirea de impozite și așa. Dacă mâine eu îl înstrăinez altcuiva, nu mă ia. Atunci mi se fie... Dar e aceeași treabă? Eu nu știu, vă spun. Dacă e ateste vorba asta. Da. Deci dar nu e vorba de eroi de Revoluție. Exact. Deci eroul ăla de Revoluție o vândut. Da, dar cum a ajuns el proprietar? El a spus, legea 18, și a fost împroprietărit de o comisie, de către o comisie, nu? Da, după Revoluție, nu. A fost o comisie la nivelul Consiliului, nu? Nu, de la prefectură și Consiliului. Dar au fost multe discuții mai înainte pe... Da, ăsta era terenul. Cum o pic, doamna Mamă? Doamna Mamă, ăsta era terenul primăriei, Turnul Roșu. Deci eu nu cunosc situația, eu v-am întrebat așa, să aflu eu altceva. De aia v-am întrebat dacă este vorba despre povestea. Deci atunci eu îmi dau seama. Puteți să o chemați un pic pe Costina? Doamna Maria acum. Cum să nu? Dacă este vorba despre aceeași. Și unde este partea cu oldul? Da, după acest pe ăsta. Pe oldul, da, era și pe... Eu am părinții mei au lucrat acolo, care mulți oameni au lucrat terenuri care au avut terenuri aici unde a fost oldul și mi-au dat acolo terenuri. După aia le-au luat, tot așa, cum le-au dat, le-au și luat, probabil, că au fost numai verbală, probabil, acordul respectiv. Că noi am lucrat un teren de 2000 de metri pătrați sau ceva. Am avut acolo Cepărie, dar... Da, dar știu că erau ale primăriei. Și eu aș vrea să clarific un pic, să fie clar cum s-a ajuns în situația asta. S-a făcut propunere, din ce știu eu și poate vorbesc, două puneri în posesie pentru doi eroi. Și au dat 2 hectare. Un hectar de tecut. Păi a fost o comisie... Păi eu nu știu cât a fost în 92, 95, eu nu știu cine a făcut parte din comisia aia, dar o să căutăm. Dar poate vă ajute și ce mai bine ca mine. Despre cineva? De Cepărie. Am văzut că este o firma Malicom, proprietar pe 10.000 de metri pătrați în Cepărie. Noi am avut teren acolo, eu a fost terenul primăriei Turnul Roșu. Așa s-a făcut titlul de proprietate. A făcut titlul de proprietate? La eroi de Revoluție. Da, am zis-o, pe vremea, cred că la domnul Nicolaescu. Nu, era de pe vremea lui Șiclovan, cred că.
După 91 a fost treaba. Da, dar ce au fost niște discuții? Da, lor li s-au dat să lucreze la veterărie, li s-au făcut punere în posesie, au fost suprafața mai mică, nu s-au refuzat, că nu erau în hectar. Și cum au făcut demersurile de le-am dat câte un hectar? Așa prevede legea. Probabil că cei au cumpărat de la ei, probabil, nu? Cei doi, Aluma, Copilul Dorina, da, și al lui Vasile Da, Coșa. eu te întreb acum, că a fost întrebarea aici, știu că toată proprietatea Comunei Turnul Roșu, pentru toată proprietatea Comunei Turnul Roșu decide Consiliul Local ce se întâmplă cu ea, indiferent ce legi stau în spatele acestei hotărâri. Acolo a fost și un proces, deci nu are rost să discutăm despre asta, da? Deci asta a fost din 94, a fost un proces în care s-au judecat părțile, eu am avut câștig de cauză. Cine s-a judecat? Eu chiar nu știu, eu acum aflu tot. Cine s-a judecat? Cine sunt părțile? Cine era la primărie atunci? Cred că primăria cu cei doi care au Nu, deci ei au avut o hotărâre, da, prin care li se dădea câte un hectar din loturile zootehnice. Și știți și voi că înainte era stațiunea de montă, da? Ca să dai un hectar din loturile zootehnice, trebuia să stai de la Taur rația. N-aveai de unde să o mai dai. Atunci domnul Păun s-a judecat cu ei și a pierdut. Și a fost obligat, conform anexei 16, care era realizată din 94, să le dea. Le-au dat, dar nu au fost mulțumire. Nu au fost 10.000 de metri pătrați, au fost 6.400, nu de aminte exact. Și nu au refuzat. Pe urmă au făcut mai departe, că nu le-am dat suprafața. Deci nu trebuie să dau. Și până la urmă le-am dat câte un hectar de la început. Dar eu am fost un hectar pe o parte și un hectar pe cealaltă. Am studiat un pic treaba și am văzut că în 2020 s-a întâmplat treaba asta. Nu, în 2019 am început de 2020. Nu, vă intrați în posesie titlul. Titlul de proprietate în 2020. Da, noi am început de mult. Pentru mine, faptul că Consiliul Local nu știe nimic, toți oamenii ăștia de la masa asta nu știu nimic ce s-a întâmplat pentru mine e foarte, foarte bizară treaba asta, ciudată, să spun sincer. Adică eu am văzut, spun sincer, mi-a arătat cineva pe Etera, că el s-a băgat în Etera și de acolo să vede. Da, pentru că a făcut. Malicom, proprietar. Pe el l-au cumpărat de la oamenii ăia care... Da, cumpărat de la oamenii. Oamenii l-au vândut și aveau dreptul să-l vândă, nu costit. Nu aveau. Probabil au fost De ce? lor Aveau. Eu știu că 10 ani nu mai pot să vând. Era și din 94, nu, din 94, dar l-am deliberat în 2019 sau în 2020. Păi nici... Și nu pot să vândă pe... Deci voi le-ați eliberat în 2020 titlurile de proprietate. Adică nu e copii și a judecat. Mă rog, da. Deci a fost o comisie județeană. Nu, Andreea. Deci s-au făcut documentele, dar s-a făcut prima înregistrare, pentru că nu puteai să eliberezi numere topografice, dar acolo și pe bază de cadastru. Da? A fost o firmă care a făcut măsurătorile, care a făcut prima înscriere, pe urmă s-au dus la oficiul de cadastru, au fost și am depus acolo toate documentele, da? Anexa care a fost validată, procesul verbal, referatul de titlu de proprietate, tabelul cu arcelare, deci au fost de documente care s-au depus acolo ca să poată obține ăștia titlul de proprietate. Pentru că erai obligat. Și ai putea să ne spui pe ce numere top s-o suprapus? Nu s-au făcut pe numere topografice, s-au făcut pe cadastru. Asta e. Pe cadastru. Dar oricum au existat niște numere topografice acolo. Nu s-au putut la numere topografice. Da, există fizic numerele topografice acolo, pe și harta. Ați putea să ne arăți harta? Eu vreau să înțeleg, totuși... Pe dacă s-au făcut pe cadastru, Cristi. Da, dar primăria, stai un pic, primăria era proprietară în CP pe niște numere top, la momentul ăla, da? Era acolo... Și-o a făcut pe cadastru. Stai numai un pic să-ți arăt harta. Ira la naibii de hartea. Acolo sunt niște numere top. Și zic, e 2202, unul din numerele top. Nu e număr top, ăla e număr cadastral. Cadastral, corect, așa. Și primăria era numere top cu 6.000, da? De la 6.000. Primăria, da. Primăria era proprietară pe niște numere top sau cadastrale, cum zic. Pe cadastru. Spune pe ce numere top era. Pe cadastru, Cristi. Da. Ce numere cadastrale? Ce spun? Aia vreau să știu și eu, să înțeleg, bă,
Adică, pentru mine, eu n-am treabă cu oamenii care au devenit proprietari. Departe de mine gândul, pentru că eu consider că ei aveau dreptul de la momentul din 90 să-i fi... Da, atunci nu le-o dat terenul. Așa cred eu, așa cred. Dar, de ce după 30 de ani, cum de după 30 de ani numai ne-am dat seama că... să fie proprietar. Asta pentru mine e dubios și faptul că prin proprietate publică sau privată, nu știu exact, Consiliul Local nu știe nimic. Asta pentru mine asta e foarte dubios. Cum de s-a făcut toată treaba asta și Consiliul Local nu știe nimic? Asta, zic sincer, e dubios și mie mi se pare că normal și Consiliul Local trebuia să știe lucrul ăsta. Chiar dacă consider că a fost făcută cu dedicație treaba asta. Ce dedicație? Nu s-a făcut pe dedicație, că dacă era pe dedicație să tăia din lunga taurilor cum vroiau ei atunci și dădea suprafața și rămâneai fără teren pentru tauri. Ce vorbești de dedicație? Nu, a fost făcută cu dedicație, doar că oamenii aceia, eu consider că ar fi avut dreptul de atunci, din 90. Păi dar trebuia să le dea atunci, dar dacă ei nu au ajuns la niciun înțelegere, cine de vină? De ce? De ce? Oare... Deci eu înțeleg așa, eu am făcut proprietar după 30 de ani, da? Da. Deci eu am făcut proprietar după 30 de ani pentru un drept pe care ei îl aveau de 30 de ani în urmă și într-un an de la treaba asta, hopa, terenurile să nu mai dispun. Că eu asta înțeleg aici. Nu am în două terenuri. Sau, mă rog, sau nu știu care e situația, că eu asta zic eu, acum am făcut asta. Dar care e problema cu Malicom? Suprafața exact, a spus 10.000 de metri, asta înseamnă un hectar. Mă gândesc că cubice și se poate vedea, nu știu care nicio cum, da? Mai ales că e băgat cimentera. Primăria cât teren avea acolo? 2 hectare, 20 de metri. Nu, au avut 2 Ce părire le-a fost acolo? Unde ai lucrat și tu? Da. Au fost Nuții, Vâja, Tudor, ăsta, vitrinarul, Dumnezeu să-l ierte Tudor, nu știu. Deci ălea sunt o grămadă acolo, care știm. Nu s-o dat un pic. Ține un pic, te rog, pe harta asta. Aia e topografică. Am Aia e hartă topografică. Da, îi fost. Numărul stator era numărul primăr și făcea parte și de ăla. Da. Te putea să ne zici numerele pe care s-o suprapus? Păi dacă eu spun că nu s-o suprapus și s-o făcut pe cadastru, acum ți-am explicat. Deci nu s-o mergi pe topografic, pentru că în topografic e o suprafață și pe harta cadastrală e tot o altă suprafață. Deci o firmă care nu a făcut costina, să ne înțelegem, o venit, o măsurat, o făcut măsurătorile, s-a dus la oficiul de cadastru, le-am prezentat acolo, este o documentație întreagă. Dar aia, cine a hotărât punerea în posesie la treaba asta? O hotărât o persoană, nu... Adică cum să hotărască o persoană, Cristi? Păi așa, înțeleg. Dar cum să hotărască o persoană? Nu hotărât nici o persoană. Cine a hotărât? Primar. Nu știu, vă întreb. Eu vă întreb că cineva... Bă, da, unde au fost hotărâri judecătorească, de treabă și cu pe ăștia. O hotărâre judecătorească în care omul a pierdut. Dar nu eram eu atunci aici, dar nu sunt probleme. Eu văd care e mișcarea și coste. Toți crede că primarul i-a dat la instrate. Păi nu, ai nimic cu mine. Nu, dar eu asta vă întreb. O hotărât o persoană sau o comisie? Nu, mă, e dreptul omului, din lege, e dreptul omului că trebuie să-i dai. Bă, cine, mă, guvernul? La veteranii de la... Bine, poliția. Este hotărâre, este o hotărâre 408, da? Prin care s-au dat suprafețele astea, da? 1 hectar la unul, 1 hectar la altul. Și după atâta timp noi le-am pus în aplicare. Cine e comisia? Cine a fost comisia la vremea respectivă? Cred că aici ne-am găsit la întrebarea asta. Cine a fost comisia? Eu asta nu. Cine a fost comisia? La legea 165, acolo a fost prinsă suprafața de 1 hectar în zona cepărilor, pentru că acolo am avut. Da? De dată. Mai mult de atâta, chiar nu știu ce să văd. Da, asta într-adevăr mi se pare un pic ciudat, că dacă e vorba de 2019-2020 și noi eram același Consiliul Local, sau mai puțin modificat,
să nu fi știut deloc de punerea asta în posesie, măcar ca și informare, cred că ar fi trebuit. Auzi, îmi pare rău că ea mi-a uitat. Eu nu stăteam Exact, acolo. și Și el cerea terenul și tot, și cu Radu Niculescu și cu totul. Și voi vă faceți că nu știți. Și ziceți, bă, nu vreți să-i dați terenurile. Bă, așa făceați înainte. Și acum veniți și spuneți că îi varză. Bă, ce dracu, eu am să de minte. Cristi, te rog. Adu-ți aminte, că ți-l chem pe Ionuț aici și vezi. Dar nu-i, auzi, dar ascultă-mă, trebuia dat de până acum. Și auzi, noi, ascultă-mă, noi plăteam bani grei dacă nu-i dădeam asta. Eu spun de pe acum. Nu spun câte intervenții, numai studiile, topul și alea, călcarea era altă. Eu am întrebat cine o hotărât treaba. Nu hotărăște nimeni acest. Acolo am avut teren și acolo s-o dat. Deci Dar cine o dat? Păi cine o dat? Primăria, comisia locală. Ei erau proprietari din 90 și ceva, băi, Cristi, până la urmă. Era dreptul lor, că nu pot spune în față. Cine e comisia locală? Cine este o comisie care este la legea 165? Sunt mulți acolo, nu numai o singură persoană. Nu hotărăște Costina sau primar. Persoane, în afară de Consiliul Local, care nu știe nimic despre treaba asta, care sunt persoanele care au hotărât ca o parte din averea comunei să fie... Auzi, bă, este făcut o petiție, o să primiți răspunsul. Este făcut o petiție? Da. Nu că am întrebat. Aia, nu să faci că știi. Am întrebat, dar nu că... Ce tete. Nu știe. Aia nu știe. Cristi că o spui. Nu, eu vă zic și... O să primească cine a făcut sesizare, o să primească pe petiție și gata. Și eu o să scriu astăzi, o să fac astăzi acum după ședință, o să fac o solicitare în scris și, na, că aș vrea, totuși, mie mi se pare că rolul nostru e cam decorativ aici. De ce Cristi decorativ? Sincer. De când participă Consiliul Local la împărțire de teren? Păi, dar cine le face? Dacă Consiliul Local, cine e comisia? Comisia din cine e formată? Din membrii comisiei, este de la Ocol, de la Pădure, de la... Controaie de membri. Da, și pentru ei oare cine decide în Consiliul Local? Așa, întreb și așa. Prefectura cred că a făcut comisia. Păi de ce nu zice așa? Eu mă tem că prefectura nu prea știe. Așa, dar eu îl întreb. Păi înseamnă că știi despre ce vorbești. Astăzi mă duc la prefectură, dacă e normal. Nu te duc la prefectură, dar nu am hotărât noi ce să facem. Deci sunteți culmea. Voi nu să vă bucurați. Mă, s-au făcut după atâta timp, s-au dat acte la oamenii ăia, i-au făcut proprietari, că puteam să ajungem mai departe, că nu s-au dat terenurile. Pe varianta asta nu merge. După 30 de ani, după 30 de ani, tu spui că trebuia să ne bucurăm după 30 de ani. Da. Voi habar n-aveți cât am umblat noi ca să facem actele astea. De ce nu spui de aia n-avem habar? Păi da, o întrebat cineva, că am înțeles că uite, m-am întrebat, acum, domnul acum, primar, și uite, m-am acum auzit. ziceți că nu știu. Că ce nu știu? Dar nu, pot imediat că nu știu. Păi ne trimiți la legea 165 că nu știi cine e comisia, după aia nu că comisia îi de fapt făcută de... Eu nu am zis că nu știu cine e comisia, am zis că nu știu cine e comisia. Da, poate că domnii așteptau ca să spui cu nume. Costina, secretara. Deci, așa durează, dar și dumneavoastră trebuie să știți. Dar comisia e veche, mă, Cristi, aia e făcută din 1900, doamna. Și prima comisie care a fost la legea 18? Eu nu știu nici eu când e făcută comisia. Nu a fost în 90, ca să știu ce comisie o fost. Dar se vede o rămasă semnăturile lor. Dar atâta timp cât există o hotărâre judecătorească, domnule, ce mai contează că au fost distrate sau dumneavoastră sau eu? Nu am fost eu atunci. Păi nu, tot dumneavoastră ați fost. Păi știți de ce? Pentru că distrate este beneficiar. Nu, atât ai că vă interesa. Dacă i-am cu mine, să nu fim acum. Dacă mă pui pe mine să votez prelungirea închirierii unui sediu. Da? Da? Nu ceri mie acordul, ca și consilier local, pentru un teren care e proprietatea comunei. Bine, nu vorbim de legalitatea, de drept. Hai să zic o chestie, te opresc, o lungești. Auzi, stai numai un pic să zic. Bă, este o hotărâre judecătoriască, definitivă și irrevocabilă, prin care trebuie să-i pui în proprietate pe oamenii ăia. Ce faci?
respect și spune, că dacă nu te închide. Nu, păi să nu mai comenta. O să primești, o să primească cine Domnul primar, eu cred că era tu o să o fii... problemă, că dacă era... Eu știu care e problema, că eu, din ce s-o dat la Malicom. Eu mi-am dat dacă seama. era personal... Și ce dacă o plăti, mă? Ar putea să cumpere Putea să oricine fie de aici, rică. asta din turnul Eu roșu, n-am așa dat. vrea, cine era interesat. Dacă omul ăla l-a cumpărat, Eu nu cred că ăla a fost cumpărător de bună credință. Păi eu fi fost ca Becali, domnul. Care să ne înțelegem, ca Becali. Și dacă a fost ca Becali... Și dacă o lua terenurile de la Concepa, de ce nu te duci la cel să-i spui, bă, de ce l-ai vândut la căcatul ăsta? Nu, poftim. Eu nu cred Păi că și în de ce situația nu te asta, duci? nu cred că a fost cumpărător de bună credință. Adică Cred nu că a înțeleg. fost, cred că a fost premeditat totul. Ca să Da, fie da, pe aia zici tu, posesia lui. 20. Asta vă Rămâi, spun. da, ce Asta. vorbești, mă, din Și atâția eu- ani. Acum, Dar eu i-am trimis la Revoluție, mă, ce asta e speță de avocat, nu mai e de mine. Și de avocat. Cine a văzut chestia? Face la N-am fost eu avocat, ce nu eram eu aici. Este limită. Plus că la ceilalți nu cere nimeni. Contractul nu e Deci cum s-a atacat. făcut la exploate, așa s-a făcut și la Nu, pot. dar De zic, pot dar nu și știu omul nimeni. l-a vândut? Păi nu l-a vândut, că dacă era la Malicom, era Probabil că el. poșta nu s-o înțeles Înțeles așa. la Mă preț. gândesc, eu știu. La contracte nu cred că și la el așa. Dar și ăia vor să vândă, nicio problemă. Cum mă, și-au făcut acte, mă, și-au făcut acte. Deci că oamenii dacă nu le crede terenurile și le crede terenurile, Nu văd, dar Eu că dea cineva bani, nu zice că nu Cine are ține minte, tot până la urmă tot la omul cine care are e interes interesat să-l acolo, cumpere. Dacă nu erau acte în regulă, îl vedeați pe Etera? Cu numele? Auzi, după aceea cu mă Cristi, te contrazici tu pe tine. Face exact ca cu drumul, ca și cu drumul la Sebeș. Dar eu de-aia am Ei, întrebat. mă, intră pe drumurile oamenilor și te pizda, mă. Uite ce s-a întâmplat. Și acum vii tu și spui că, băi, tu vrei să mă faci la înaintare, eu știu, bă, ce vrei. Până la urmă, Nu vă mere. nu știți. Nu vă mere. Aia nu știe pe mine. Eu am întrebat. Eu am întrebat frumos, am întrebat frumos, Consiliul Local nu știa nimic. Da, uite, domnul primar zice că voi ați discutat în ședință de treaba asta. Da, e de ani de zile ce vrei. De când era eu nu-ți consilier. De atunci tot cerea, dar terenul lui soacră mea când îl dați? Dar terenul lui soacră mea când îl dați? Ia că nu o pot taci ce vorbești. Și doar știați și vi s-o explicat în fiecare ședință, uite demersurile. Dar n-am știut că l-o și... V-am zis și cine a venit. Hai, Bă, și ce dacă... Haide, bicule! Auzi, nici eu nu știu dacă avea voie... Auzi, aici e problema lui, dacă avea voie să-l vândă sau nu. Asta notarul... Ce pot să vă zic că la momentul când l-a cumpărat era sigur că 10 ani nu are. Păi s-o prescris că nu l-a primit în 10 ani. Ai problema lui. De asta nu-i treaba noastră, este asta la că notarul... Aia, da, chiar e problema lui. Aici nu ne putem băga. Asta nu pot Bine, ai dat, dar pe treaba, nu se făcea de el. Eu mi-era proprietar. Și din 2020, cam din 2030, cam poate, ar fi putut să-l vând. Zice că se poate vinde, Cristi, dar... Bă, dar de ce nu mi-a dat notar? Tu te-a notat cine a făcut și Doamne ajută. Cea comisiune mai El mare. probabil s-o socotit de Domnul când primar, o- haideți să vă zic așa, un pic altfel. Pe mine mă deranjează că acolo se fac milioane de euro și Comuna Turnul Roșu nu ia niciun ban, nici numai praful ia de pe toba lui Malicom. Aia mă Păi și tu deranjează. faci milioane de euro Dar și eu tu nu nu cred te... că, Auzi, eu nu cred că deranjez pe nimeni. auzi, ba, da. Stau pe Dar proprietatea nu mă bag privată. aici, nu vreau să ajung în alte Aia mă părți. deranjează. Dar mie nu mă Că interesează, praful de pe bă, toba lui Cristi, Malicom. dar nu mă interesează pe mine de Malicom, chiar nu mă Nu interesează. știu că l-ați ajutat foarte bine. Dar cu ce l-am ajutat, mă? L-ați ajutat Bă, să spune cu ce, mă? aibă un hectar de teren. Dar nu noi, Cine l-a ajutat, mă? Bă, amic, vezi că ce vorbești, că e registrat. Păi da, Vezi că stau în judecată de nu te fac pe tine, mă. dorești. Bă, ia vezi. Ce îți dorești? Tu crezi că dacă ai bani, te vinzi, bă, băiatule. Vezi că... Vezi ce vorbești, fii atent ce vorbești, că... Eu spun că nu vreau să ne... aia. Du-te și dă-mă unde vrei. Locală din cine a fost formată. Sau o să primești, mă, răspuns. Da, la... atâta timp cât omul a primit actele de proprietate, înseamnă că a fost în regulă, da? Și s-a băgat la oficiul de cadastru, s-a dat documentele, s-a băgat în eter, a fost corect, da? Dar nu cred eu că își asumă nimeni responsabilitatea să bage în etera și să facă falsă. Hai să fim serios. Da, asta da, de acord cu ce spui, dar în spatele la treaba asta nu mai știu cum s-a întâmplat. Adică noi, dar stai un pic așa, noi până la urmă cu cine avem treabă? Cu intrate sau cu Malicom? Păi,
Păi proprietatea, pentru proprietatea comunei Tunuroșu, Consiliul Local trebuie să decidă? Păi dacă este o hotărâre judecătorească și una... Consiliul Local hotărăște pentru orice. Nu pentru hotărâri judecătorești, nu pentru nimic, pentru tot. Păi Cristi, dacă lor trebuia să le dea comisia din 91. Pentru tot, în baza la hotărârea judecătorească, tot Consiliul Local trebuia să nu hotărăște pentru că Cristi, ascultă-mă, îi între persoana păun, da? Și ei. Eu așa știu, dacă deci tu nici de spui cum că nu ca femeia de primărie. servici hotărăște Păi pentru, în baza unei hotărâri judecătorești, atunci eu nu mai zic nimic. Nu mai puteți să, auzi Cristi, nu e nicio problemă, cum au făcut și alții, puteți să cereți și voi acte să vedeți ce s-a Dacă făcut. tu spui că șeful de ocol silvic hotărăște, dacă Eu tu n-am spui spus că că cei șeful 4 de ocol membri pe care nimeni nu-i cunoaște hotărăști, înseamnă că suntem aici cu rol decorativ noi. Și nu știm nici nimic. Eu ți-am spus că aia e comisia, ascultă-mă, eu ți-am spus că aia e comisia de la legea 165. Suntem niște găini, că nu știm nimic. Și nici nu zicem nimic. Atâta timp cât la voi în ședință s-o discutat, Cristi, atâta timp cât voi ați discutat în ședință și era Ionut și cerea pământul lui soacră sau vă știu. Dar care pământ îți cerea? Nu știe. Pământ, atât, nu specifica nimeni acă unde, da? Ok. Așa, deci teren de 1 hectar. Ceea ce scria, și ți-am mai spus, da? În hotărârea care o primit-o, scria loc zootehnic. Ceea ce pământ de anul le-a dat pentru că nu au vrut. Adică nu au vrut, nu se putea pentru că era stațiunea de montă. S-a mai explicat așa asta, da? Deci trebuia să ia din hectarul de la Rădină să le dea la aia câte un hectar. Și ce făceai? Ce le dădeai la Tauziarul? Da. Nu cred. Actele care au stat la baza constituirii sau reconstituirii dreptului de proprietate. Dar nu s-au reconstituit nici, Cristi. S-au făcut actele pentru emiterea titlului de proprietate. Noi n-am făcut reconstituire. Dar nu se putea da terenuri unde altundeva decât acolo. Andreea, ca acolo avem. Dar unde sunt actele alea? Actele alea unde sunt? În primărie sunt. Sau acum ar fi culmea. Deci am explicat, este tabel parcelar, este referat, da, care s-au înaintat la pot? Da. Altfel, cum crezi că noi ce am făcut acolo? Sunt măsurătorile care s-au făcut. Dar cine crezi că riscă pentru Malicom? De ce? La Malicom e tata. Vezi de treaba ta. Că poate așa ceva. Și eu totuși, cum ai zis tu, eu nu cred că eu dau banii de locul în casă, nu îl dădea eu, nu. Și apoi ne întreba pe noi cum se vândă. Știi? Nu e vorba de asta, e vorba de acea comisie a decis pentru noi și numele nostru unde se dă terenul, care, cum și... dacă eu aflu că face parte din comisie șeful de ocol, pe care nu-l interesează de lemnele... Eu am dat un exemplu, am zis că nu știu cum îi cheamă. Dacă Consiliul Local nu știe treaba asta, nu mi se pare ok. Nici cu pe bune și acum cred că știe de acord cu asta, da? Bine, să faci pe ai fost obligat să-i dai la omul ăla care... E foarte bine, trebuie să-i dăm, pentru că legea zice că să-i dăm, îi dăm. Nu zic asta, dar dacă întrebăm de comisia asta și dăm... Sigur, componența comisiei stabilită prin lege, nu poate să numească reprezentanți așa aleatoriu. Și nu convine că, dar odată codul administrativ dă prerogativa de a administra toate bunurile UAT-ului, dar și bine că legea specială de locul de la general. Atunci, sigur, legea fondului funciar este prevedere în care îi se atribuie aceste atribuții către această comisie. Și nici nu se comisia de la 165. Deci n-are treabă cu... N-are, dar nu pune pianiști. Nu pune pianiștii comisie, deci nu se vezi un pianist. Dar mi se pare cel puțin dubios că Consiliul Local, în mod oficial, nu a fost informat, pentru că dacă a întrebat, eu nu când îi dați teren la soacră mea, nu e ca și când eu știam pentru ce teren vrea să-i se dea terenul soacră. Scuze, nu valorează, nu e echivalentul. Pare foarte rău ce vrea să zice. Chiar nu e ca și când au venit și ne-au spus că... cerut teren și ele dau, tot cerut așa. Păi și eu de el, că știu pentru ce cere el teren. Mandatele trecute, tot ce e asta, nu? Dar nu a spus pentru ce vrea teren, nu a spus Cristina. Păi care cere? O spus de toate. De vreo câte vor legi acum tu ce că tot lângă Paul stăteam. Lângă Paul stăteam. Cum să nu? Era cam în noi. Cum? Oricum era pornită. Și am subsemnat-o, nu că nu ne dă judecate. Am fost și anchetat pentru asta, așa că... Deci nu mă înțelege
înțeles greșit, foarte bine că s-o dat, că asta și trebuia făcut. Dar, domnule, să știu, pentru ce cere Ionuț, Nu trebuia să întrebe, Andreea, și eu veneam și spun, uite, s-au fost 2 cereri pentru ele de revoluție, dar s-au dat 2 hectare în zona cu tare, nu era nicio problemă. Nu. Că eu când te-am întrebat Cristina, Așa. te-am întrebat mai de mult, dar n-aveam nicio problemă. Ai zis, s-o dat la veterani. La ce veterani? Așa mi-a zis. Dar în ce context a fost aia? A fost o discuție, când mai a fost de mai ajutat cu toate alea pentru terenurile agricole, că mai nu pot să zic, o laud când face treabă bună, a fost foarte, când m-am dus cu terenurile agricole, mi-a făcut foarte, foarte bine, au muncit, omul s-a făcut treabă foarte bună, da, n-am ce să zic. Și atunci te-am întrebat într-o doară, că eu știu că am avut loc acolo, am lucrat. Și ai spus că s-o dat la eroi de revoluție, nu băga... La veteran s-o dat, așa mi-ai zis. Ți-am spus că l-au fost dat, cum ai lucrat tu acolo teren? Ia, spune-le la oameni cum ai lucrat, hai să o luăm de la capăt. Început. Cum ai ajuns să lucrezi terenul ce Prin lucrătini. Păi s-o dat de la compensare pentru terenurile luate din agricultură. Așa, atâta timp până s-au făcut procesele de uzucapiune. Cât am avut, am dat, voi ați nimerit, alții nu luați teren. Pentru că nu a fost rezervă, da? Și cumva le-am luat înapoi și le-am dat la eroi de revoluție. Nu le-am dat atunci. Păi nu le-am dat atunci. Că le-am dat în 2020, acum 2 ani, 3 ani. Ce drag. Și terenurile le-am luat și o stat peste cel puțin 7-8-10 ani. Cum zici tu? De acum 7-8-10 ani, Cristina. Constat că de ieșeau, puneam și noi acolo și când ieșeau toalele la fumele. Și numai bine nu mai lucrăm. Pe acolo intra, că era... Acolo intra. Și acolo mai jos și... domnul primar, nu s-a făcut un plătură? Că doar nu era așa. Da, era nu normal. M-a luat ăsta, nu ce se face. Nu ți-o da bani. Asta nu-i treaba noastră, ce-o făcut cu terenul. Pământul la ăla, cel puțin a mea nu-i. Da, mai avem ceva? Declar ședința.